Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da, bum, baby, suntem live, Seara de Cripto, episodul 37 din sezonul 8, magie, vrăjitorie, Jerome Powell, uite aici, e la datorie și sperăm că data asta să nu ne mai spună cuvântul ăla more data, deoarece asta a zis în ultimele ședințe 4, 5, 6, nici nu mai știm, a zis numai more data, adică vrea mai multe date. Va fi oare diferit de data asta? Toată lumea preconizează că Jerome Powell va lăsa dobânda de referință la
99,5%, cu o încredere de vreo 96,5%. O să ne uităm imediat. Inclusiv Donald Trump nu cred că în momentul de față crede că Jerome Powell, după întâlnirea pe care au avut-o, va tăia dobânda de referință. Clar că vom face analize, v-am făcut o prezentare țiplă despre acest eveniment, o să o începem în aproximativ 5 minute, una destul de largă, în care o să vorbim despre toți indicatorii economici, o să vorbim și despre un timeline, adică ce ar putea să se întâmple până în septembrie, când am putea auzi de o tăiere de dobândă, deoarece e foarte probabil ca Jerome Powell să stea drept în fața lui Donald Trump și să nu zică nici de data asta, având în vedere că GDP-ul a venit la 3%, era așteptat la 2,5%, economia bubuie, duduie, cum vrei să-i zici. Și Donald Trump a zis mai devreme pe Twitter că, domnule, să taie dobânda Jerome Powell. Păi, poate nu știe niște macroeconomie, poate trebuie să intre la Daniel Niță pe live ca să învețe că dacă datele sunt bune, Jerome Powell nu se clintește din a tăia dobânda de referință. Acum, e posibil să asistăm la ședința asta la ceva ce n-am mai văzut de vreo 30 de ani, din 1993, doi membri ai Fed e posibil să voteze împotrivă. Problema e că noi o să vedem asta cel mai probabil la FOMC Minutes, cred că undeva pe data de 20 august. Nu știu dacă Jerome Powell va spune, da, au votat doi împotriva mea, nu s-a mai întâmplat de 30 de ani. Adică împotriva lui de a menține dobânzile la 4,5%. Imediat trecem prin toate subiectele, imediat o să vedem când poate e topul pe Bitcoin, când face Ethereum all-time high, o să ne uităm la toate, deoarece am un timeline pentru toate, am un timeline și pentru începutul de august, care e posibil să fie un pic anevoios, având în vedere că Trump a pus niște tarife de 25% pentru India mai devreme și că vrea să facă Liberation Day 2.0 pe data de 1 august, adică vineri, în care acele tarife să intre în vigoare așa cum sunt ele, dacă nu se face niciun deal până atunci. Am văzut că deal-urile au mai venit, inclusiv cu Uniunea Europeană, care Trump a făcut deal cu, ați văzut, 15% tarife și Uniunea Europeană 0. Dar Uniunea Europeană mai are și VAT care se aplică tuturor, asta ca să înțeleagă toată lumea acest VAT, da? Dar totuși deal-urile au venit, inflația, probabil Jerome Powell am vedea dacă este întrebat de inflație, deoarece ne-a tot stresat cu inflația asta din tarife. Unde este inflația, domnule Jerome Powell? Ea este pe un trend ascendent, cum o să vedem imediat, dar nu este ceva foarte mare. Vă salut pe toți pe chat, pe toți, lăsați un comentariu acum dacă sunteți aici. Deja 1071 de persoane la început, la ora 21:00 vom vedea rezultatul pe dobânda de referință, probabil niciun fel de surpriză. Apoi, la 21:30 vorbește vulpuiul de Jerome Powell, să vedem dacă îl întreabă ăștia ce ați vorbit, domnule Jerome Powell, cu Donald Trump. V-a convins? Nu v-a convins? Că i-a dat una peste, i-a dat una peste mână, așa, hai taie dobânda. Cu cât zice Trump să taie mai mult dobânda, cu atât Jerome Powell probabil nu va tăia dobânda și oricum n-are de ce să o taie, cel puțin momentan. Vedem dacă dă un hint pentru tăierea din septembrie sau nu. Bun, much love, let's go for an epic August. For an epic August avem nevoie de Jerome Powell să zică ceva de bine acum, da? Nu știm și cel mai probabil va zice more data, deoarece vrea să uite la mai multe date, vrea să uite din nou la șomaj care, apropo, vine vineri, vrea să uite din nou la inflație, la încă un raport pe inflație. În august nu o să avem FOMC, dar o să avem ceva important. Cumva ceva care ar putea schimba traiectoria lui Jerome Powell și a Rezervei Federale. Discutăm imediat. Bun, dacă vă place acest live, apăsați butonul de like, stăm aici și după închiderea bursei americane, deoarece raportează Microsoft și Meta, două companii foarte importante, eu zic că vor raporta bine, vedem dacă surprizele vin din alte părți, deoarece momentan am văzut majoritatea raportorilor bune, cum ne așteptam, inclusiv pe Tesla. Tesla totuși a ratat un pic cum ne așteptam, dar în final ați văzut că a avut urcare, deoarece toată lumea se uită acum la Tesla ca o companie de inteligență artificială și asta vă ziceam de multe luni de zile, că Tesla nu mai e o simplă companie de mașini, da? Bun. Ce ați vorbit, domnule Daniel Niță? Aici vorbesc într-una și o să vorbesc aproximativ 3 ore. 3 ore cel mai probabil de acum încolo, să mă auzi aici vorbind despre tot ce a zis Donald Trump și ce zice, de exemplu, Jerome Powell, șeful Rezervei Federale. O să analizăm în timp real, ca de fiecare dată, fără scripturi, fără absolut nimic, ce se întâmplă cu piețele și o să facem o analiză destul de detaliată. Bun, pregătit de live de 3 ore, exact cum să nu știu. Insula Iubirii nu este astăzi, dar joacă FCSB-ul, nu e niciun fel
de problemă, FCSB-ul probabil se va califica 3-1, deci puteți să dați skip la meciul ăla, nu e niciun fel de problemă. Bun. Salutări de la băieții de la Armata HODL. Iar facem noapte albă împreună, să sperăm că datele vin bune și Jerome Powell cumva va fi doviș. Puteți vota, aveți sus acolo pe chat, dacă Jerome Powell o să fie doviș, adică porumbel, adică pozitiv, dacă o să fie neutru și o să zic că iar mordata, scoatem tricoul de aici, îl pun pe mine imediat. Dacă începe cu mordata, absolut convins că o să zică din nou mordata și nu o să dea mari hinturi de tăieri, cel puțin momentan, sau dacă o să fie hockey și o să zică nu tăiem anul ăsta deoarece economia duduie, bubuie, ce vrei să-i zici, având în vedere că șomajul e în scădere, GDP-ul stă bine, locurile de muncă stau bine. Bun, forță. Ce zici de coinul care a devenit viral după faza de la WNBA din America? Nu știu, n-am auzit de ele. Bun, spread-ul în Olanda face o treabă bună, ținut așa, speed-ul, nu iau droguri. Pentru cine crede că iau droguri, se înșală. Nu iau absolut nimic, am doar pasiune, este aici în vene și este suficient pentru a duce live-urile astea și avea energie. Bun, hai să mergem să vedem aici, deoarece avem aproximativ 25 de minute, începem în forță. Până atunci aveți aici butonul de like, apăsați-l dacă vreți să ducem acest live, să ajungem pe la 2000-3000 de oameni pe live astăzi, apăsați butonul ăsta de like de aici. Bun, ca de fiecare dată știți, într-un mod profesionist, fac eforturi pentru a vă aduce cele mai bune informații și stau ore și analizez piețele, trendurile și toate cele pentru ca noi să fim poziționați bine și am fost. Ați văzut, când toată lumea a zis că, domnule, pică piețele, Trump vine, tarife, bla bla bla, război, bla bla, v-am zis, all-time high bursa americană, all-time high Bitcoin, all-time high Nasdaq, all-time high aur, all-time high toate și au făcut și o să ne uităm imediat. Dar, discutăm despre ședința FOMC, 30 iulie 2025, o mică lecție de economie, cum vrei să-i zici, despre faptul că Jerome Powell cel mai probabil nu va tăia dobânda și trebuie să înțelegem într-un fel de ce și o să o facem într-un mod simplist ca să înțeleagă și bunica și copilul, toată lumea, să înțeleagă de ce sunt importante aceste date economice. Da, bun, putem să-l vedem aici pe Donald Trump, da, și pe Jerome Powell s-au întâlnit la acel, să zicem, nu știu, o întâlnire cumva mai informală la Rezerva Federală. Donald Trump nu i-a plăcut faptul că dă prea mulți bani pentru Rezerva Federală, pentru reconstrucție. Ăsta Jerome Powell a zis că nu dă atât de mult, sau contrar, la final s-au și pupat, au și râs și tot așa. Bun, dar putem să-i vedem aici. Acum pare că în sfârșit s-au întâlnit după o perioadă. Hai să începem cu prima chestie importantă, care desigur este inflația. Jerome Powell nu taie pentru că este speriat cumva de această inflație. Inflația care în momentul de față nu este la target. Targetul, îl știm, este de 2%. Ăla este targetul. Până când nu vede Jerome Powell că inflația se duce acolo și o pune în cui pe perete la 2%, probabil nu se gândește la tăiere. Da, și putem să vedem aici inflația care este în urcare. Inflația este în urcare și o să dăm așa, ca să putem să vedem mai bine, da? Mergem prima dată la CPI simplu și apoi și la core. Jerome Powell se uită mai mult la core CPI, dar și CPI-ul simplu este important. Putem să vedem că la începutul anului 2025 am avut un trend de scădere pe inflație, cu toate că analiștii se așteptau ca inflația să urce. Mai țineți minte, vă uitați pe internet, vine inflație, hiperinflație, inflație, o să urce dobânda, nu o să o taie, bla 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 bla, piețele o să corecteze. E bine, nu s-a întâmplat asta, chiar dacă Donald Trump a pus niște tarife care ulterior vă ziceam că nu poate să le țină, da? Acea parte a inflației venite din tarife nu vedem cel puțin momentan, iar această urcare pe care o vedem aici, mai 2,4 și în iunie, că mereu ne uităm cu o lună în urmă, da? Putem să vedem aici 2,7, cumva este de sezon, deoarece de obicei în sezonul de vară inflația crește, nu e nimic spectaculos dacă mă întreb pe mine la nivel de inflație, iar dacă vedeam inflația din tarife, ea era mai mare de atât, ok? Era mai mare de atât. Dar hai să ne uităm și la core CPI. Putem să vedem aici că CPI-ul simplu a urcat de la 2,4 la 2,7, iar CPI core a urcat de la 2,8 la 2,9, totuși în așteptarea analiștilor. Adică n-a fost niciun fel de surpriză din punctul ăsta de vedere. Putem să ne uităm aici la core, 3,1 în februarie, 2,8, 2,8, 2,8 a rămas la același nivel și acum putem să vedem o mică urcare aici în ceea ce privește core-ul la 2,9. Da, nimic exagerat, da? Problema e că nu e la 2%. Totuși, putem să vedem aici trueflation, adică cumva în timp real să putem vedea inflația, că asta ne arată acest indicator. Trueflation este într-o mică urcare de aici din aprilie. Cumva îi zicem, mă, poate tarifele astea duc niște inflație, totuși nu atât de mare cât se așteptau analiștii și știți foarte bine că erau discuții de stagflație și v-am zis, băi, dacă SUA intră în stagflație, ne-am dat naiba, putem să închidem planeta, adică dacă cea mai mare economie
a planetei, care poate să printeze dolarul american, care are World Reserve Currency, intră în stagflație, ne-am dat naiba și închidem planeta și nu mai avem nevoie de ea, nu mai avem nevoie nici de dolar, facem acel reset planetar și papa, la revedere. Deci nu o să vedem stagflație, dacă o să fie cel puțin trăită scurt, la fel ca tarifele lui Trump, dar foarte improbabil cel puțin să vedem zona de stagflație, da? Deci, problema e inflația. Inflația momentan nu este acolo, diferența dintre core și CPI, poate sunt și oameni noi aici care se uită la acest live, putem să vedem aici că exclude corul și de-aia să uită Jerome Powell mai mult la asta, prețul volatil al mâncării, al petrolului, benzinei, al taxelor și alte chestii. Deci le exclude pe alea și cumva ești un pic mai aproape de realitate. Dacă ne uităm aici la core, ăsta trebuie să fie cât mai stabil și cât mai jos. Totuși, vedem de la începutul anului 2025 că e o corecție aici de la 3,1 și chiar a fost mult mai sus, 3,3. Dacă ne uităm la începutul anului 2025. Deci inflația cumva nu e acolo momentan, da? Deci ăsta e un indicator important la care se uită Jerome Powell, inflația, și o să vorbească despre asta și o să fie întrebat despre asta cel mai probabil. Bun, hai să mergem mai departe. Șomajul ăsta este cheia, deoarece aici până când nu vede durere, da, până când nu vede șomajul la 4,445 în zona respectivă, cel mai probabil Jerome Powell se gândește, păi stai așa, inflația nu este la target, șomajul este destul de scăzut, poate să aducă din nou inflația având de vedere că foarte mulți oameni au locuri de muncă în momentul de față, de ce să tăiem noi? Și dacă ne uităm la aici la șomaj, ultima raportare este la 4,1% în scădere. Deci cumva nici asta, dacă e să fie Jerome Powell, zici, băi, șomajul scade, inflația cumva într-o etapă de urcare ușoară, totul sezonieră, deoarece ești pe timpul verii, nu știm încă cum stau treburile aici. Dacă ne uităm la rata șomajului, de la începutul anului 2025 a urcat și da, mulți analiști au zis pe bune că trebuie să taie domnule, având în vedere că ăsta urca, a fost stagnant aici și acum putem să vedem încădere. A fost stagnant la 4,2 vreo 3 luni și acum ultima raportare din iulie, da, pe iunie, deoarece ne uităm cu o lună în urmă și o vedem și pe aia din iulie, să vedem ce se întâmplă aici vineri, da, la șomaj, 4,1. Nici aici nu este rău momentan. Ca să zicea Trump, economia duduie. Păi, cred că n-ai mai trecut pe la macroeconomie, când economia duduie și totuși ești cu astea dobânzi la 4,5 și nu s-a spart nimic, de ce ai tăiat dobânda? Știi, ca să creezi din nou inflație, ca pe urmă să fii într-o altă spirală, nu? Da, poate n-a trecut, dar știm foarte bine de ce Trump vrea să taie dobânda, deoarece vrea să aducă acele rate pe locuințe, adică tu când te împrumuți să iei o locuință, să le ducă mai jos și desigur datoria SUA, care o parte dintre ea, să zicem, expiră anul ăsta și ar trebui să fie plătită de Statele Unite și de asta vreau să o ducă în jos. Totuși face niște confuzii între mortgage rate și ratele de împrumut și multe alte chestii care de obicei ele da cad odată cu dobânda de referință, dar poți să ai un delay de 6 luni, de 9 luni, câteodată și un an de zile de delay până când ai tu dobânda și celelalte pe urmă urmează în scădere și ele, da? Mai ne uităm la non-farm payrolls. Acest non-farm payrolls îți arată câte locuri de muncă s-au adăugat în economia americană. Putem să vedem stabil, din nou, destul de stabil. Deci de economia duduie, 158.000 în aprilie, 144.000 în mai, 147.000 în iunie. E clar că mai sunt revizuite câteodată în jos aceste locuri de muncă și nu te poți baza prea mult pe ele, totuși stabile. Adică economia merge foarte, foarte bine în momentul de față, iar Jerome Powell să uite, băi, eu am 4,5 dobânzile și economia duduie, păi și piețele financiare fac all-time high peste all-time high peste all-time high, de ce n-ai să tai în momentul de față, știi? Bun. Hai să mergem mai departe. Aici, da, mergem la piețe. Aici o să avem ceva interesant. Mulți dintre voi cumva o să ziceți, băi, Daniel, cam mult roșu aici. Hai să vă explic, da? Ce avem așa, Bitcoin, S&P, Nasdaq, all-time high. Aur în lateral, dar totuși a făcut all-time high. Dolarul continuă corecția și momentan am văzut un mic bounce, deoarece a venit acel deal între Uniunea Europeană și Statele Unite, care euro a picat instant, având în vedere că Uniunea Europeană s-a angajat să plătească 760 de miliarde da, în energie, adică să cumpere energie de la Statele Unite în următorii 3 ani, plus tarifele de 15%, de-aia, să zicem, a urcat dolarul, adică indexul dolarului DXY și euro a picat în paritate cu dolarul, da? Ca să vă explic un pic. Dar totuși, dolarul, cum ne așteptam, da? Cum ne așteptam, este în corecție în mandatul lui Trump, deoarece el vrea un dolar slab, ca să fie competitiv pe partea de comerț extern, nu? Am vorbit asta de când a venit el, chiar inclusiv de anul trecut când DXY la 110, v-am zis că va fi sub 100 și s-a dus, probabil va fi și sub 95. Sub 95 DXY începe petrecerea, dar hai să ne uităm aici, deoarece mai avem vreo 20 de minute, putem să ne uităm la Bitcoin și uite aici e un mare sell la Bitcoin, dacă ne uităm un pic.
se poate vedea 117.815. Deci, BTC nou maxim istoric. Ne așteptam, nu țineți minte, în toată tevatura aia cu tarifele, toată lumea vindeți, v-am zis, Bitcoin all time high. A făcut în iulie 123.000 aproximativ, acum în lateral, în zona de sell și distribuție. Acum asta nu înseamnă că nu mai poate să aibă una, dar dacă te uiți aici la extensiile Fibonacci, e atins deja 1618 și apoi mai ai 2618 pe unde e aurul în momentul de față pe la 157.000. E în zona de sell. Nu înseamnă că trebuie să vinzi tot acum, dar aici ai avut zona de acumulare, aici o să fie cel mai probabil zona de distribuție și o să mai vedem încă o dată un bear market pe Bitcoin, că el poate să vină anul viitor, poate să vină în 2027, rămâne de văzut. Totuși ești în zona roșie. Aici nu te gândești atât de mult să acumulezi Bitcoin dacă nu vrei să ții pe termen lung. Aici cumva dacă ai acumulat și ai un preț mediu ca mine, începi să vinzi. Full disclosure, adică destul de deschis cu voi, sunt out 40% din poziția de Bitcoin. Da, v-am zis asta că oricum am mai vândut 10% pe live-ul precedent, da, pe Bitcoin. Deci pe Bitcoin, din punctul meu de vedere, urmează o perioadă de distribuție, având în vedere că ai avut un raliu frumos, de la zona de 15.000 până în zona de 120.000. Și mai e o chestie despre care o să vorbim mai târziu. Țineți minte anul trecut că aveam un target pentru Bitcoin în mandatul lui Trump. E aproape atins. Cumva Bitcoin intră în regiunea aia, să zicem, de distribuție. Acum știm foarte bine că Bitcoin se poate duce și mai sus. De asta eu de obicei nu vând mai mult de 70% din poziția de Bitcoin. Da? Deci dacă Bitcoin ajunge, nu știu, la 150.000, e foarte posibil, sau urcă peste 150.000, e foarte posibil să fiu afară din Bitcoin undeva la 70%. Da? Bun. Dar ce e în zona asta? Totuși trendul este ascendent. Momentan, din punctul meu de vedere, este în zona de trill pe Wall Street și posibil să mai avem încă o reacție, încă un bluff top, poate până în iunie 2026, care să ducă Bitcoin până în regiunea asta. Dar totuși lucrurile devin destul de agresive. Da? Bun. Mai departe, hai să ne uităm aici, hai să ne uităm la ce? Hai să ne uităm un pic la Ethereum, deoarece Ethereum nu este în zona aia. Putem să ne uităm aici dacă mai există ceva poate interesant în piață, este acest Ethereum. 1618 nu l-a atins, 1618 este la 7228, cred că Ethereum va merge peste all-time high, chiar probabil anul ăsta, vedem, poate spre final de august vom vedea urcarea respectivă, poate vom sparge 4000 undeva în august și apoi 4500 și apoi all-time high până la final de an. Totuși Ethereum e un pic lagging, aici din nou se lovește de rezistență de la 3800-4000, o rezistență importantă, vedem că n-am ținut prea mult zona respectivă nici măcar în 2021, dar totuși ăsta este lagging, 1618 ai 7228 și ai 2618 mai sus, gen peste 10.000 și 3618 mai sus. Acum, știm foarte bine, când Ethereum face all-time high este începutul sfârșitului. Asta cred că se știe în piețele financiare. Mulți ori să ziceți, băi, dacă Bitcoin este în distribuție, acum Ethereum probabil nu va mai face all-time high. Nu, de obicei când face Bitcoin, să zicem, zona aia de distribuție, atunci face și Ethereum all-time high și atunci vrei și ceva reacții de la altcoin-uri, poate pe niște tăieri de dobânzi mai agresive și o încetare a QT, da? A scoaterea banilor din economie de către Fed și atunci ai un span de 2 luni de zile în care lucrurile o iau razna din punct de vedere al riscului, da? Bun, deci 161 n-a atins încă, e posibil să atingă până în iunie 2026, e posibil să vezi Ethereum peste 6000 din punctul meu de vedere până atunci, da? Bun. Dar făceam de Ethereum, asta era, țineți minte, la precedenta ședință Fed, Ethereum era pe la 2500, la cealaltă ședință Fed era pe la 2000, înțelegi? Și făceam că e o zonă foarte bună macro de acumulare. Acum, cumva încă poate să fie, dacă cumva mai dă Trump aici un dump, dar nu știu dacă o să poată să facă, deoarece piețele s-au ținut foarte bine în ultima perioadă, chiar dacă el a zis ce a zis și a pus tarifele alea și bla bla, piața pare că nu mai crede de data asta. E posibil să nu mai dea încă o oportunitate aici de corecție înainte de all-time high pentru ETH. Și hai să mergem mai departe. S&P-ul, all-time high, exact cum ne așteptam, la fel și la Bitcoin, exact cum ne așteptam, all-time high aici, din acest măcel pe tarife, făceam ce mai probabil vom face all-time high, dar se poate observa targetul meu de la începutul anului 2025 pentru S&P 500 era 6500 și uite, și rimează, 6500, acum e la 6385, nu e departe, tot ești în zona de sell, dar ai putea atinge 2618 care vine 6800, ai putea atinge chiar într-o manie și 8000 în ceea ce privește S&P-ul poate anul ăsta sau la începutul anului viitor sau la jumatea anului viitor. E posibil, dar aici ești în sell, nu ești neapărat într-o zonă în care vrei să te gândești, să zicem, atât de mult agresiv la nivel de acumulare pe acțiuni. Da? La fel și pe Nasdaq, dacă ne uităm aici, NDQ US 100, all-time high cum ne așteptam în zona de blow-off top, adică blow-off top sell, e în aceea zonă. Da? Putem să observăm aici, a urcat peste 1618, la fel ca Bitcoin și acum merge spre
are 2618, care ar fi un 26.000. Cred că 25.000 era targetul meu pe US 100. Pare că mergem spre zona respectivă, dar inevitabil este o zonă de sell, deoarece nu poți să duci la infinit aceste urcări, da? Bun. Acum, indicele dolarului este într-o mică corecție aici. Pe termen scurt v-am zis de ce urcă, pentru că am avut acel deal deficitar pentru Uniunea Europeană, cel puțin pe hârtie. Vedem acum, mi se pare ceva ciudat acolo, dacă avem timp discutăm despre el, dacă nu, astăzi vorbim în live-ul viitor, dar dacă ne uităm aici, posibil să meargă un pic spre 102. Ulterior, cred că va sparge 95 și atunci vom intra în zona de manie. Sub 95 te poți aștepta all-time high și de la Ethereum, te poți aștepta și ceva altcoin season, da? Adică anumite monede să performeze destul de bine spre zona asta de 88. Când ăsta atinge spre 88, probabil suntem spre final de ciclu, da? Bun, Ethereum BTC. Vă ziceam data trecută, țineți ochii pe el, e la bounce. A făcut un bounce foarte mare. Data trecută la FOMC eram pe aici, prin regiunea asta, că mai țineți minte, a făcut un bounce. Dar, din nou, ăsta e începutul finalului. Când ăsta face bounce și începe să ruleze versus Bitcoin, e destul de clar că Bitcoin e un pic obosit. Și când e obosit, înseamnă distribuție de cele mai multe ori, le lasă pe celelalte să urce și apoi cumva ciclul se termină sau ai o corecție la câteva luni distanță. Da? Bun. Deci astea sunt mai aurul. Aurul care deja a atins. Aurul, țineți minte, 3500 era targetul meu pentru aur. E și el în zona de sell. Dacă aveți bunici, dacă aveți, nu știu, tați sau ceva care investesc în aur, e cam zona de sell. Vă ziceam aici, mulți erau bearish power, eu cred că se duce 3000, 3500. A atins 3400, acum corectează. Ești în zona de sell, a atins chiar 2618 pe Fibonacci, ceea ce celelalte n-au atins. Vezi, ăsta e cel mai bun caz pentru Bitcoin să facă ce a făcut aurul, adică să vină spre 150.000 și apoi să termine ciclul în regiunea asta de aici. Dar și aurul e și el obosit. E destul de obosit. Mai avem puțin 10 minute, da? Deci, ca să ne uităm așa, astea cu roșu cumva intră într-o zonă agresivă, astea celelalte nu. Ethereum mai e un pic sexy așa în momentul de față, dolarul nu cred că te interesează atât de mult, dar majoritatea intră într-o zonă destul de agresivă în momentul de față și e greu să te gândești la cumpărături dacă n-ai făcut-o deja. Da? Bun, mergem mai departe. La ce trebuie să fim atenți? Câteva chestii aici. Dacă anunță tăierea în septembrie, din punctul meu de vedere, nu o să o facă. Acțiunea lui Jerome Powell, asta o să o discutăm un pic mai târziu. Prețul petrolului, inflație, urcă. De ce? Donald Trump a pus 25% tarife pentru India. De ce a făcut asta? Pentru că indienii, vă mai ziceam eu pe live-urile precedente, când vă ziceam că e acolo o manevră între India, Uniunea Europeană și Rusia. Chiar dacă Uniunea Europeană nu cumpără petrol de la ruși, cumpără India, iar Uniunea Europeană cumpără de la India, cumva să facă bypass la toată prostia asta, da? Cu război și toate astea, da? Ce se întâmplă în momentul de față. Nu zic că e o prostie, că mor oameni, adică e foarte grav și sperăm să se termine. Sperăm să termine treaba asta la un moment dat, dar le-a pus tarife pentru că Trump a făcut acum 180, s-a întors împotriva lui Putin și a zis, băi, dacă voi mai cumpărați energie de la ruși, la indieni, e nasol pentru voi, da? Și vă pun tarife, nu mai faceți asta. Și asta o să afecteze și Uniunea Europeană, care pe sub masă, pe șestache, cumpărau de la indieni, care de fapt cumpărau de la ruși, înțelegeți? Și de asta prețul petrolului a urcat în momentul de față. Bun. Încetarea QT, vedem randamentul obligațiunilor, mai avem 10 minute, ne uităm la el, grâu, porumb, yen și astea vin spre o zonă agresivă. Dacă sunt voturi împotrivă, asta o să ne uităm la FOMC Minutes, împotriva lui Jerome Powell, că sunt doi, Bauman și încă unul, Wheeler, ălea, care probabil o să voteze împotriva lui prima dată din 30 de ani. Da? Bun. Hai să mergem aici un pic la tăieri de dobândă viitoare. Putem să vedem că pentru septembrie avem 25 de puncte de bază, 55,9, totuși trebuie să înțelegem că aceste probabilități sunt în scădere, mai ales după ce am văzut GDP-ul astăzi, care a fost unul destul de bun. Putem să vedem, acum o zi era 63%, acum e 55%, cumva în scădere pentru a tăia în septembrie. Nu cred că Jerome Powell va da hintul acum, dar e și o parte bună dacă rămâneți aici, vă arăt grafice. Avem această inversiune între 2 și 10, yieldurile pe obligațiuni de 2 și 10, adică randamentul obligațiuni de 2 și de 10 pe care le vedem aici jos, adică US10 și US2. Putem să vedem că suntem într-un dezechilibru, dar momentan nu e atât de agresiv, momentan stă cât de cât în lateral. Dacă ăsta ar continua să urce, atunci ne-am îndreptat spre o recesiune, dar nu e cazul, având în vedere că GDP-ul stă bine și vă ziceam că cel mai probabil nu vom intra într-o recesiune. Petrolul aici, vedeți pe conflictul ăla cu Iran, care acum Trump a zis că poate bombarda
bombardează iar, poate nu, rușii au zis, domnule, nu mai bombardați Iranul, că nu mai vrem asta, nu vrem să facem din asta ceva care se întâmplă de fiecare dată. Deci, dacă ne uităm aici la petrol, 69.8 aici pentru petrol, vedem la zona de 76, dacă urcă peste zona aia, atunci am putea vedea o inflație mai mare. Când petrolul urcă, vezi inflație. Poți să vezi că în momentul de față urcă un pic, dar pe ăsta îl pompează de multe ori ca să vândă petrolul scump, fie Rusia, fie SUA, fie. Da? Bun. Dacă ne uităm la US10, ăsta e pe cale să corecteze un pic mai grav, dar nu știu dacă se va întâmpla anul ăsta, posibil anul viitor. La fel și ăsta e la top și US2 la top. Asta înseamnă că TLT-ul cel mai probabil va pune un bottom anul ăsta, anul viitor. Dacă ne uităm la more grafice, avem TLT-ul aici, care este un invers a celor randamente de obligațiune. Deci când alea scad, ăsta urcă, ceva de genul ăsta te poți aștepta, dar asta ar putea fi undeva după mai-iunie 2026, dar vine spre un subsol. Asta e clar, vă ziceam că poate să dureze până când TLT-ul face subsol. Grâu, încă un indicator că probabil venim într-o zonă destul de exagerată din piețe. Ăsta când face de obicei subsol și atinge 470, ceea ce preconizez că se va întâmpla în următoarele 6 luni, atunci am putea vedea niște probleme când grâu atinge 470-420. E o zonă interesantă de a te uita pe grâu dacă vrei să cumperi în regiunile astea, nu în regiunile superioare, da? Dar grâu ți arată asta și porumbul la fel, ți arată același lucru, 352-306, potențial subsol aici. Când ăsta face subsol, de obicei ai probleme economice. Uite la 2022, la 2020 ce s-a întâmplat aici, până în 2021 a urcat foarte agresiv. Dacă notăm la JPY-USD, încă nu e într-o zonă de recesiune, ienul versus dolarul american, am văzut că și cu Japonia au făcut un deal, japonezii sunt într-o mare problemă, la fel ca Uniunea Europeană, da? La fel, dar mult mai rău decât Uniunea Europeană, japonezii. Bun, hai să mergem mai departe, mai avem una singură și aproximativ 7 minute, destul de încărcat aici. Rata dobânzii a așteptat pauză 96,9, 4,25, 4,5 aici. Pauză neutru, adică dacă Jerome Powell este neutru, ce mor data, dar depinde de atitudine, zvonuri de tăiere în septembrie, tarife, inflație, QT, adică dacă oprește scoaterea banilor din economie, asta e important pentru altcoinuri. Părerea mea, lateral dump la 21, pump când vorbește Jerome sau după. Din punctul meu de vedere, nu e dacă va crește piața, ci când. Asta cel puțin așa consider eu în următoarele luni. E foarte probabil, și hai să mergem aici, e foarte probabil aici, o să vă arăt imediat partea asta, să avem o creștere după 15, dar înainte să mergem la zona de timeline, vă mai amintiți graficul ăsta, poate mulți dintre voi care ați fost aici, făcut anul trecut, vă ziceam la un an distanță, după ce vine un nou președinte, cât ar fi prețul Bitcoin. Ei bine, targetul era 129.168, da? În regiunea asta de aici, iar prețul era undeva pe la $60.000. Ne îndreptăm spre regiunea respectivă, da? Și de cele mai multe ori, după primul an, începe și o zonă de bear în ceea ce privește Bitcoin. Deci, mare atenție, dacă aveți Bitcoin, nu înseamnă că trebuie să-l vindeți pe tot, dar faceți un deleveraging din punctul meu de vedere în ceea ce înseamnă poziția de BTC. Dacă ne uităm aici, 96,9, 3,1 la probabilități, astăzi probabilitățile, probabil Jerome Powell nu va tăia. Dacă ne uităm un pic la tona lui Jerome Powell, la ce mă aștept eu, mă aștept la pauză neutru, more data, dând semne că este foarte posibil să taie în toamnă de 2 ori, dar să nu zică când. Cel mai probabil asta, iar piețele probabil vor avea o interpretare cât de cât mixtă. La nivel de grafice și așteptări, că mai avem 5 minute, ETH volatilitate așteptată plus 2% minus 4. Multe grafice au probabilitate de scădere mai multă, după cum vedem aici la ETH, și ar fi regiunea 3678, 3663. La nivel de creștere un pic mai puțin pe zona asta de FOMC, 3868. Cred că Ethereum va sparge 4000 după ședință, dar cel mai probabil după 15 august. Cel puțin asta cred. Acum vom vedea. BTC volatilitate așteptată, putem să vedem aici 116.181, 114.000 la nivel de jos, iar la nivel de sus 120.000, 120.800 în zona asta. Înclin mai mult spre zonele de jos cel puțin momentan, la fel și la bursă aici. Ai așteptat undeva la 1.21 versus 1% urcare pentru bursa americană la all-time high. La fel și la Nasdaq, așteptarea de volatilitate e mai mult în jos, undeva la 23. Cumva, per total, poate așteptarea e un pic negativă pe zona asta. Mai avem ceva aici, asta mi se pare important, că mai avem 5 minute. Dacă luați ceva după toată treaba asta, și asta e ca o concluzie și un fel de timeline, ce am putea vedea de acum încolo. 30 iulie, care este astăzi, dobânda la 4,5%, august
pauză. Nu avem FOMC, să duce Jerome Powell pe o barcă, da? Dar 20 august, FOMC minutes, vedem minutele, adică vedem notițele de la ședința asta, posibil să vedem pe cei doi de la Fed, Waller și Bowman, care au votat împotrivă. Ăștia doi erau buși de Trump, asta ca să fie destul de clar, undeva în 2018, și e posibil să voteze împotriva lui Jerome Powell pentru prima dată în vreo 30 de ani, să voteze împotriva șefului Fed. Apoi, asta mi se pare important, avem simpozion Jackson Hole, 21-23 după minute, unde Jerome o să fie prezent la acest simpozion și o să fie live pe YouTube și de obicei dă indicii de schimbare de direcție a politicii monetare. Asta a făcut și anul trecut la Jackson Hole, dacă mai țineți minte, da? Și probabil va face asta și anul ăsta. 17 septembrie, următoarea ședință Fed. Acum, concluzia. Azi nu va da indicii de tăiere, probabil va face asta la Jackson Hole, adică undeva după 20 august. Asta poate duce la piețe să meargă în lateral până pe 15 august și poate chiar și corecții și în sus spre final de august până pe 17 septembrie. Ethereum all-time high sau 4500 plus, rămâne de văzut ce se va întâmpla. Da? Deci ăsta e ca un timeline. Poate să crească piața mai devreme, poate să crească și mai devreme. Din punctul meu de vedere e nu când va crește, ci nu dacă va crește, ci când va crește. Da? Bun. Mai avem 3 minute. Dacă v-a plăcut prezentarea asta, desigur puteți lăsa un like. Am făcut un efort să fac prezentarea asta pe care o vedeți aici. Sper că v-a plăcut. Asta a fost prezentarea și acum mai avem aproximativ 3 minute să vedem ce se întâmplă, să vedem dacă vom avea o surpriză. Din punctul meu de vedere nu va fi niciun fel de surpriză. Da? Bun. Deci dacă intrăm pe danielniță.ro rapid să vedem ce se întâmplă cu vreo 3 minute înainte și mergem în secțiunea de dashboard. Ia să ne uităm imediat. Putem să vedem aici cumva piețele destul de decente. Ethereum 3809 în momentul de față. Putem să vedem aici și bursa cât de cât pe plus 0,24. Așteptarea pe dobânda de referință undeva la 4,5%. Puteți găsi și voi dashboard-ul ăsta pe danielniță.ro. O să stăm să ne uităm imediat. Nu cred că va fi mare lucru aici la nivelul ăsta. Vom analiza piețele imediat după ce vom vedea probabil că dobânda de referință rămâne la același nivel. O așteptăm aici împreună și vedem reacția Bitcoin. O să mergem pe BTC-USD și ne uităm imediat pe Coinbase. Mergem pe 5 minute să vedem ce se întâmplă aici. Da? 117.762 în momentul de față pe Coinbase. Mergem pe 5 sau vreți pe 1 minut? Hai pe 1 minut. Dacă vreți să ne uităm un pic pe 1 minut aici, pare că ar vrea un pic să pompez, dar aici va fi volatilitate proastă. Gold FCSB este, v-am zis, 3-1 se va termina. Bun, a dat gol Cisoti, v-am zis 3-1, 3-1-3-0 cel mai probabil va da gol și Scandia, cel puțin așa o văd. Bun, 7.58, peste 2000 de persoane, nu uitați butonul de like, îl aveți aici, deci dacă vreți să apăsați like, bam, îl găsiți aici, nu știu câte like-uri s-au strâns, toate link-urile aveți în descriere, o să vorbim despre o promoție foarte tare pe care o avem cu cei de la BingX, imediat aveți pinned, uitați-vă până când vedem ce se întâmplă aici la ora asta într-un minut, să vedem ce se întâmplă pe dobânda de referință. Nu cred că vor fi surprize din punctul meu de vedere de la John Paul. Dacă vor fi, îți dai seama că o să-mi pice fața. Ia uite, deja Trump vorbește. I think we'll have very fair deal with China. Deja a început să vorbească. Deci nu-ți lasă pe Jerome Powell să fure și el un pic. Nimic nu lasă. Uite, vorbește. Moving along with China is going to work out well. Bla bla bla. Deci cumva vrea să pompeze el piețele, indiferent de ce face Jerome Powell. BRICS is an attack on the dollar, bla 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 bla. O țin așa. Trump, Powell always too late, even if he does it today. Deci chiar dacă tai azi, tot e târziu. Bă, deci e incredibil Trump, nu lasă pe Jerome Powell să prindă și el un pic, știi, de ce, uite, pompează piața, pompează un pic, 4,5, a rămas la același nivel, șocant, piața pare că urcă, dar de ce urcă, știi, adică, că momentan nu știm nimic, da, deci hai să dăm și noi un tweet, mare breaking, mare și o să pot să râd aici. Da, rapid, breaking, urcă Bitcoin 117.980 la stele, de obicei mutările astea nu mențin, ok? De obicei mutările astea nu mențin până când începe să vorbească Jerome Powell și o să ai din nou dump. Hai să vedem dacă data asta este diferit. Breaking mare, Fed lasă dobânda la 4,5%. Șoc. Bun.
Bun. Dacă Trump l-a convins pe GPS să taie ratele acum, păi cum să-l convingă, mă? Uite, n-aveți, v-am zis că nu ține de obicei. Pam pe market making și acum s-a întors de unde a plecat. Ce să vezi, ce să nu crezi. Ne e dor de prezentarea în Paint. Nu cred că mai suntem acolo în momentul de față. 117.792. E ca și cum n-a anunțat nimic. Adică, adică nu văd nimic altceva. Poate dacă au mai zis ceva, nu știu ce de la Fed, nu știu, să citim ce au zis ce de la Fed, dar n-are rost momentan. Așteptăm să vedem ce zice Jerome Powell aici, da? Bun. Taie după conferință, da, să duce pascun și taie, ai dreptate. Deci, bun, avem dump la aflarea, cumva suntem pe drumul cel bun, avem dump, se poate vedea, 117.670, cum era aici preconizat, uite, părerea mea, lateral dump la 21, pump când vorbește Jerome Powell sau după, e foarte posibil, da, acum să vedem și ce zice. Să vedem și ce, uite ce a păcălit aici market maker-ul, vezi, s-a dus până regiunea și apoi a făcut invers, frumos și a spart regiunea asta de aici. Bun, încă o lună de interes pe cash pe trading 212. Prezentările în Paint mereu au fost top, dar nu plăcea la multă lume, asta zic. Are pe la 4,5 în bull, măcar dacă atinge 2, eu sunt absolut foarte fericit. Piața urcă pentru că stabilitate. Păi parcă nu văd că urcă, uite pică. Vezi? Ia uite cum pică. 117.502, suntem în picaj. Pică Bitcoin-ul, sunați-vă prietenii, sunați-vă dușmanii, sunați-vă cățelul purcelul, pică Bitcoin 117.516, șocant de-a dreptul. Bun. Păi de unde știu 100% că a rămas la fel dobânda? Se afișează înainte de ședință. Ședința FOMC este undeva, nu știu, cu o jumătate de oră înainte. Verdictul se dă la ora 21, adică anunțul la 21 și apoi vine Jerome Powell și ne spune la 21:30 decizia pe care au luat-o comitetul. Dacă n-ai văzut video pe care l-am postat, am explicat. Sunt 12 membri, inclusiv Jerome Powell, pică Bitcoin 117.432, nu e niciun fel de șoc. Era așteptat, din punctul meu de vedere, să pice la ora 21, vedem când vorbește Jerome, probabil își va reveni cât de cât Bitcoin, dacă nu va zice ceva catastrofal. Deci sunt 12 membri. 12 membri, dintre care 7 sunt guvernatori din partea asta Fed, care sunt foarte importanți, printre care și Jerome Powell. Ai un șef al Fed al New York, care are un loc asigurat de fiecare dată și 4 de la băncile regionale. Ăștia sunt membri. Și de obicei ei votează, votul, îți dai seama cine se votează, fie taie, fie nu taie, fie ridică și apoi asta e, dacă votul e mai mult pentru tăiere, o să fie pentru tăiere, dacă nu. Dar de obicei ce zice șeful Fed, adică în ultimii 50-60 de ani, ce zice șeful Fed, așa că am votează toți, poate câteodată e 1, dar când sunt 2 împotrivă e o problemă. Și e posibil să fie 2 împotrivă. 1-1. 1-1, da, 1-1, exact. 1-1, bun. V-am zis că dă gol și Scandia. Bun. Mai departe, 4,5 a ieșit, da, BTC is going to zero. Nu, cel mai probabil nu vom analiza imediat ce reacție a avut și DXY, probabil în sus, nu? Dacă ne așteptam aici, dacă ne uităm imediat unde e pe Forex, dacă mergem pe Forex rapid, DXY în sus, dar acum corectează, ceea ce e o parte bună aici, dacă ăsta corectează, vezi? A urcat până în 99,4 și acum corectează. E binișor. Ce face în tot timpul ăsta S&P-ul? Ia să ne uităm aici la S&P. S&P în continuare pe verde. A avut un dump la fel în primă fază, market making aici, dar nimic relevant momentan decât același lucru. Probabil prețul se va întoarce în regiunea asta de aici și la Bitcoin înainte să vorbească Jerome Powell. Adică nimic fenomenal în momentul de față, da? Un pic corecție aici. O să facem și un overview, că mai avem vreo 25 de minute, o să mergem pe danielniță.ro. Pare că vine într-o zonă de suport și Bitcoin și S&P probabil vor încerca să urce din regiunea asta de aici. Ia să ne uităm pe Bitcoin. BTC-USD pe Coinbase, da, pare că și Bitcoin și-a revenit rapid din range-ul ăsta de 117.4. Da, de obicei te întorci în zona în care erai, adică nu s-a întâmplat absolut nimic momentan. Mai mă uit să văd, poate vin niște știri, date, ceva aici interesante, ceva să ne dea ceva, nu știu, nou. Ia să ne uităm pe Zero Hedge, ia să vedem Fed Governors Waller Bowman dissent in favor of red cat. Oh, ia uite, avem deja. Deci, vedeți, bă, nimeni nu v-a zis asta, eu am cumva mirosit-o. Fed Governors Waller Bowman dissent in favor of red cat. Asta e de bine din punctul meu de vedere. Deci cum aproximam, nu s-a mai întâmplat de 30 de ani la ședința asta Fed, s-a întâmplat și știm deja că 2 guvernatori, ceea ce e foarte rar, au fost pentru tăiere de data asta. Începe sfârșitul pentru Jerome Powell, nu mai poate să o ține mult, ok? Nu mai poate să o ține mult din punctul meu de vedere. Deci au dat dissent ăia 2.
Au dat dissent, adică au dat împotriva, asta înseamnă dissent, împotriva lui Jerome Powell, ceea ce nu se întâmplă de obicei, că Fed, dacă decide șeful Fed ceva, cam așa se întâmplă de obicei. Deci da, uite, avem aici pentru prima dată în 30 de ani 2 care au dat dissent. Interesant. Bine, ăia erau puși de Trump, da? La ședințele precedente n-au dat. La asta au dat. Foarte interesant de văzut. Dacă îl vor întreba așa pe Jerome Powell, aveți 2 oameni acolo la dumneavoastră în comitet care au dat dissent. Păi ce facem? Nu vă mai înțelegeți între voi? E split? Ce facem? Okay? Asta mi se pare bine. Mi se pare un prim pas pentru ca Jerome Powell cumva să cedeze. Deoarece dacă îți 2 acum, posibil să fie 4 data viitoare, 6 și tot așa și atunci Jerome Powell să facă de râs. Că nu-l mai crede nimeni în momentul ăla la nivel de a ține dobânzile unde sunt sau deciziile pe care le ia. Da? Bun, vedem. Bun. Mai departe, 2 din câți? Păi am zis mai devreme, sunt 12 membri, dar de obicei, cum am zis, în ultimii 30 de ani n-ai avut decât unul, în unele cazuri unul, dar 2 n-au fost în 30 de ani care să fie împotriva șefului Fed. Da? Pare că data asta sunt. Bun. Au executat băieții și longurile și shorturile. Exact. Deci avem pentru prima dată ceva care nu s-a mai întâmplat în 30 de ani aici. E clar semnalul că Jerome Powell e pe final. Nu mai poate să o țină. O să zic că mordata, dar nu mai poate să o țină. Nu mai poate să o țină, e gata. Uite, a dat la Fiti gol pentru ăștia, pentru Scandia. Mergi greu. E primul lor șut pe poartă. Bun, primul lor și pe poartă au băgat-o 1-1. Bun, mai departe. 2 din 12, exact, 12. Sunt 12 membri. 12 membri în Fed. Bun, hai să ne mai uităm la Bitcoin aici să vedem ce se mai întâmplă și dacă mai vin ceva știri, dacă nu, uite, pare corectează 117. Nu știe cum să interpreteze momentan, vedem ce Jerome Powell, poate Jerome Powell să răzbună pe Trump că i-a dat una peste mână, cine știe, și zice rele. Dar momentan văd cât de cât bine și timeline-ul ăsta pe care vi l-am făcut aici, da, pare că cât de cât va fi pe linie, cel puțin momentan. Uite. 20 august FOMC, posibil să vedem pe cei 2 de la Fed, Waller și Bowman, că au votat împotrivă. Deja vedem. De obicei mai țin ăștia, știi? Mai țin, nu pun neapărat în acel statement, dar acum pare că îl vedem. Și nu trebuie să așteptăm până la FOMC Minutes pe 20 august ca să vedem ce se întâmplă acolo. Deci acum pe ăsta putem să-l ștergem. Deja am văzut asta. Waller și Bowman care au venit și au votat împotrivă, ceea ce e un semnal bun. În august nu avem FOMC, dar avem simpozionul de la Jackson Hole, la 21-23 august, Jerome Powell va participa. Și aici, de obicei, dă niște hinturi de schimbare și vedem dacă data asta este diferit, da? Deci cumva timeline-ul ăsta pare că e pe zona respectivă. Vedem dacă îl întreabă ăștia pe Jerome Powell: Jerome, ce faci? Că nu te mai cred ăștia de la tine din comitet. Până acum pare că ați fost în aceeași linie, acum pare că nu mai sunteți în aceeași linie. Să-l întrebe. Poate nu-l întreabă, că e nasol. Bun, we are taking decisions as we go. Da, păi și mordata, exact. Ce poate să zică Jerome Powell decât mordata? Altceva a mai zis până acum? Să desfacem moetul, nu încă, e de muncă, nu desfacem în niciun caz moetul momentan, deoarece vrem să vedem ce se întâmplă în august. Vrem să vedem ce se întâmplă și cu tarifele alea, intră în vigoare de pe 1 de vineri, vedem ce se întâmplă și acolo, ceva volatilitate. Dar vă avertizam, nu zici că nu v-am avertizat că la sfârșitul lunii vom vedea volatilitate. Adică nu e nimic wow. Vă ziceam, Ethereum probabil nu va sparge 4.000 până după FOMC. Acum trece FOMC, Ethereum probabil se va duce ușor spre zona aia, deoarece are toate pârghile. Acum mai are și durerea aia pe care vă ziceam. Ethereum să performeze, să ia lichidate de la altcoin-uri și altcoin-urile să nu facă mai nimic. Momentan pare că o vedem. Nu știu dacă o va ține. Rămâne de văzut dacă poate să o țină. Asta e important. Adică dacă poate să ține trendul ăsta doar ETH pe performanță, să facă durerea aia mare, în care toți au fost prea puțini în Bitcoin. Bitcoin a performat, mulți prea puțini în Ethereum. În momentul de față și Ethereum a performat. Uite că Bitcoin urcă. 117.887. Bun. Acum zice că taie. Vine Jerome să ne zică că a ieșit biletul la pariuri pe FCSB și că nu mai taie nimic. Dacă este 3-1, păi le-am ghicit pe toate azi, îți dai seama. Dar vedem că e greu. E greu cu ăștia. Bun, da, deci rata dobânzii a rămas la același nivel, absolut nimic momentan. Ia să vedem. President Trump says he heard Fed Jerome Powell will cut interest rate in September. Ia uzi, mă, deci dacă n-a zis-o el, vine Trump să o zică, de asta probabil a urcat. Ia fi atent aici, stai așa, stai că avem breaking news aici. Deci Trump e incredibil. Deci dacă nu vrea să o zică Jerome, o zic eu, mă, tăiem în septembrie, nu e niciun fel de problemă. Deci e wow. Stai așa, stai.
Unde mergem? Mergem pe Watcher Guru, rapid aici. E show. E show. Deci e mai mult ca la Insula Iubirii sau la ce vă mai uitați voi la astea. Uite, na. Deci, President Trump says he heard, deci l-a auzit, bă, în șoaptă l-a auzit pe Jerome Powell că a zis că va tăia dobânda de referință în septembrie. Incredibil. Deci dacă vine acum, deci Jerome Powell se pregătește să intre și zic că ăștia, și a zis dumneavoastră că tăiați în septembrie și o să zică, eu n-am zis, poate omul chiar vrea să zică că tai în septembrie, dar auzindu-l pe Trump acum, poate să răzgândește, știi? Deci, bă, e incredibil. E incredibil. Deci Trump a zis, bă, dacă nu zici tu, zic eu, mă, că te-am auzit. Acum, na, ia, ce mai zici acum? Că nu mai vrei să tai? Păi dacă eu te-am auzit cu gura mea, băi, e show. E show incredibil. E show incredibil. E show incredibil. Bun, e incredibil show. Incredibil show, așa ceva. Bun. C31 că este deja 1-2. Unde, mă, că e 1-1? Nu mai mă speria. Bun. ETH alt august, adică vrei să zici all-time high august. Nici la circ nu râzi așa, exact. Deci mă întreb acum dacă a zis Trump asta că l-a auzit în șoaptă, în Jerome Powell probabil era și el acolo, nu știu, poate stătea la patul lui, știi? Când dormea Jerome Powell, era Trump acolo și dacă vorbea ceva în sună, o să tai în septembrie o să tai, atunci l-a auzit Trump, știi? Adică avea microfonul acolo și l-a auzit în șoaptă că a zis că tai. Băi, e incredibil. Eu nu cred, cred că a zis-o așa, la mișto, știi? Adică la mișto, bă, dacă tu nu zici că tai în septembrie, că avem nevoie de piețele să zic asta, zic eu, mă, nu e niciun fel de problemă pentru tine. Și ai văzut imediat cum s-a anunțat dobânda de referință, a început Trump să vorbească. Deci imediat cum întreba să anunță dobânda de referință, a început să vorbească. Acum vedem cu ce mai vine când vorbește Jerome Powell. Cumva vrea să-i fure tot show. Bun. Mai departe, eu sper să nu taie până anul viitor. Foarte greu să nu taie până anul viitor. Acum, Jerome Powell de seama, poate să facă ce vrea el, dar am văzut că deja 2 nu mai îl cred. La următoarea ședință poate 4, 5 și atunci e o problemă. Că atunci se face de râs, pentru că nu s-a mai întâmplat de 30 de ani, ce ziceam mai devreme, deci se face un pic de râs. Acum vedem. Faceți un meme coin Trump versus Jerome. E deja la cu Trump, BNB a făcut și el all-time high, da, știm că a făcut all-time high, am văzut, s-a ținut foarte bine, peste 850 de dolari. Eu zic că BNB-ul poate să facă mult mai mult de atât. Vedem că piețele a plăcut ce a zis Trump. Bă, dacă nu vrei tu, lasă că zic eu. Nu e niciun fel de vreme. Deci dacă nu vrei tu să zici că tai, bă, cum ar fi? Cum ar fi acum să nu intre Jerome Powell, ci să intre Donald Trump, știi? Îl așteptam pe gești, bă, și intră. L-am dat afară, dobânzile să taie. Asta ar mai lipsi, adică să nu intre Jerome Powell acum, să intre Trump. Asta ar mai lipsi și pa, la revedere. Dacă se întâmplă asta, se că piețele vor face un dump foarte mare. Bun, mai departe. Ar fi tare ca Trump să vină ca jurnalist să pună întrebări. Păi cred, probabil ar fi mai interesant decât unii dintre cei care pun întrebări acolo. Nu știu, Rachel ce-au făcut cu ea, că n-am mai văzut-o. Era destul de bună la întrebări, desigur. Bun, mai departe, a început conferința? N-a început conferința, începe în 15 minute conferința. Faci singur toate analizele astea? Da, singur le fac. Cine crezi că mi le face? Crezi că mi le face un spiriduș în spate? Da, le fac singur. Bun. Totul este singur, nu există prompter, nu există nimic, toate sunt în timp real aici, 51 de minute pe live. Dacă apreciați live-ul de până acum, butonul de like îl aveți aici și imediat vi-l arăt. Hai să vedem câte like-uri s-au strâns, că e important și apoi mergem, facem un nou review micuț mai mare. Deja 905 like-uri. Aveți aici butonul, bam, îl ducem în 1000 până când vorbește Jerome Powell. Eu cred că se duce în 1000. Înainte să vorbească Jerome Powell, avem aici, dacă mergeți în partea de pinned post, adică sus aici, avem pe acest live, cei de la BingX acordă 200 de poziții de tranzacționare, câte $250 fiecare. Adică o să primiți un voucher de $50 cu un 5x leverage pe care îl puteți ține maxim 24 de ore. Dacă faceți profit, o luați profitul, dacă nu, pierdeți poziția, nu e nimic, adică e gratis, da? Aveți aici, în sus, apăsați pe linkul ăsta și o să vă ducă aici, da? O să vă ducă aici. Și aici, din secțiunea asta, faceți cont, dați în zona asta de Verify, tot de aici, adică nu din aplicație, dar tot de aici, dați Verify KYC, mai primiți încă o poziție de $500 dacă faceți KYC-ul aici, da? Și la depozit, dacă vă depuneți 500, mai primiți și aici, cred că vreo 200 în voucher, uitați-vă voi aici, da, uite, 200 bonus voucher, găsiți în zona asta de aici. Dar acum, lăsați UID-urile pe chat, da? Deci dacă aveți cont prin linkul meu, lăsați UID-urile pe chat, deoarece veți primi
mie acea poziție, o să mă uit eu mâine, da? Să văd. Nu pot să promit la toată lumea, că nu știu câte persoane o să lase, dar dacă aveți o idee de pe Bing X, lăsați-l în chat în momentul de față, deoarece o să mă uit eu mâine. Dați. Eu încercați să nu dați spam de mai multe ori, că pe urmă o să trebuiască să le iau la rând pe toate. Da? Bun. Bun. Deci aveți aici butonul de like, s-au strâns deja 1.000 de like-uri, între timp voi lăsați o idee pe chat și mergem și facem imediat. Dacă nu aveți cont, puteți face cont, dacă vreți, nu vă obligă nimeni. Dacă vreți faceți cont, puteți face cont, aveți jos. Desigur mai avem și cu cei de la Bybit, în care puteți lua tot așa ofertă Bybit aici, $5 gratis pentru KYC și 20 pentru depunere 100 prin acest link. Da? Tot prin zona asta că faceți cont. Dacă depuneți 100, ar fi bine, da, ar fi bine să țineți acei 100 o perioadă în cont, adică vreo 7 zile, să nu-i retrageți imediat dacă vreți să primiți cei $20. Bun, aveți și aia acolo. Bun, hai să ne uităm acum să vedem în secțiunea de dashboard. O să dăm un refresh aici și o să mergem să ne uităm imediat. Nu merge link-ul? Cum să nu meargă link-ul? Merge, uite, ți-l dau eu pe chat dacă nu merge. Dacă nu merge link-ul, ți-l dau pe chat aici, uite. În 15 minute vorbește Jerome Powell. Uite link-ul aici, ăsta merge. Ok, merge că am dat eu click pe el. Ca mic volumul, $150 de miliarde, mă așteptam la 300, ne uităm imediat. Deci lăsați ID-urile aici, dacă le aveți, lăsați-le în chat, cele de pe Bing X, da, pentru a primi acel, deci dacă aveți prin link-ul meu, puteți lăsa în chat, da, bun. Mergem mai departe și ne uităm aici în zona asta să vedem ce se întâmplă. Deci, total market cap-ul ăsta puteți să-l găsiți pe danielniță.ro, secțiunea dashboard, o să vi-l pun și pe ăsta pe chat să îl aveți. Bun. Da, bun, aici, bam, perfect, vi-l las și pe ăsta imediat. Și dacă apăsați o să vă ducă în secțiunea asta. Avem așa, total market cap-ul 004, volumele în scădere astăzi, nu știu cum să o interpretez momentan având în vedere că piața a fost în scădere, e posibil să fie cât de cât ok. Altcoin market cap în corecție 0.77, dominanța BTC în urcare 0.14, dominanța ETH în urcare. Cumva ETH-ul performează mai bine aici și trage lichiditate din partea asta de altcoin, cum a făcut și Bitcoin în trecut. Bitcoin 117.800, Ethereum 3.801, ce așteptăm să vedem ce zice Jerome Powell, XRP-ul 3.13 pe corecție, BNB-ul pe corecție 792, dar a făcut all-time high, Solana, o vedem aici 179, Doge undeva la 0.22, Tron 3.35, Cardano 0.81, Hyperliquid corectează, cam tot corectează în afară de Doge, Ethereum și Bitcoin, momentan din astea mari, da? Fear and Greed a mai scăzut, săptămâna trecută era mai sus, putem să vedem aici unde a fost maximul, pe 18 iulie a fost maximul, cumva corectează de atunci acest Fear and Greed, ceea ce este bine, deoarece aici stăm prea mult în zona asta de green. S&P-ul 0.2, Dow Jones-ul 0.1, aici Nasdaq-ul 0.42, cumva neutru, volatilitatea, indexul VIX-ul 0.13 pe urcare, TLT undeva 0.61 pe corecție. Inflația 2.7, inflația core 2.9, unemployment rate deja 4.1, vi l-am zis pe asta, non-farm payroll 144.000, întrezărători a rămas la 4.5, FOMC-ul este astăzi. Avem mai mult grid aici decât în cripto pe bursa americană momentan. Dacă apăsăm aici, ar trebui să ne ducă în secțiunea asta. Bun. Federal Reserve să păstreze rata dobândii de politică monetară neschimbat. Exact. Bun. Exact. Deci, dacă ne uităm aici, putem să vedem 24 de ore avem CRV-ul 4.39 pe urcare, avem Pendle undeva la 1.64, avem planețelele aici, deci dacă apăsați pe cripto, vă duce în secțiunea asta, avem Bonk minus 6,34, TIA, care vai mai în continuare niciun fel de performanță, o vedem la 1,8 dolari aici minus 4,9, SPX-ul undeva la 8,5 acel BM Coin, PIS-ul corectează, Ethereum pe verde, uite, 3.800, 1% astăzi, spre deosebire de restul care sunt pe roșu în momentul de față. Fetch, la fel pe roșu 0,69, BNB-ul corectează și la astăzi, H-Bar corectează, Tau corectează aici, Ton e un pic pe verde, Bitcoin Cash e un pic pe verde aici, Nexo un pic pe verde, Pendle, în rest cam roșu. Dacă mergem în top 200, n-a vorbit Jerome, vorbește în 10 minute, aveți răbdare. În 10 minute vine și vorbește, aveți puțină răbdare. Puțină răbdare. Putem să vedem că s-a blocat. Mai sunt, încă e în beta dashboard-ul. Mai are ceva probleme pe zona de server și câteodată mai corectează, mai pică, dar o să facem unul stabil cel mai probabil în următoarea săptămână, da? Și o să fie și zona de aplicație mobil. Bun, cam asta e, să zicem, zona asta de cripto combinată cu acțiuni, cel puțin momentan, destul de stabilă, ok? Destul de stabilă momentan. Bun, mai departe, deschid, știi ceva de cu
cutremurul din Rusia. Cutremurul din Rusia am văzut 8,8. Ciudat, nu? Când Trump acum nu s-a mai înțeles cu Putin, am văzut acest cutremur de 8,8 venit de nicăieri, în care a afectat și Japonia, a afectat și Hawaii, ați văzut multe alerte de tsunami, care totuși în final n-a fost, să zicem, atât de rău, adică acele alerte de tsunami. Bun, the committee will continue reducing its holdings on Treasury Securities, Agency Debt and Agency Mortgage. Ok. Trump, zice cineva aici că este un clon. Nu cred că se va califica, din păcate. Da, cred că se va califica după pauză. Sau în prelungire, rămâne de văzut. Eu așa cred. Eu așa cred că se va califica. Bun, hai să mergem să vedem ce se mai întâmplă cu piețele. Mai avem undeva la 9 minute. Ce vreți să analizăm între timp? Lăsați video-urile dacă n-ați făcut-o deja. Da, lăsați-le dacă le aveți. Lăsați-le că mă uit mâine. Le puteți lăsa și în comentarii unde vreți voi. Le puteți lăsa dacă aveți cont pe BingeX prin link-ul meu, puteți lăsa. Bun, Trump, Nancy Pelosi should be investigated. Mama, a luat-o pe Nancy acum. S-a luat pe Nancy, cel mai bun trader din lume, Nancy Pelosi, deoarece mereu ia niște acțiuni de prima dată când ele cresc sau înainte ca ele să crească. Dar nu numai ea, toți ăștia din guvern de obicei au insider information. Bun, mergem să vedem ce se mai întâmplă la piețe între timp. 117,729. Ce vă mai trebuie, Jerome, dacă a vorbit Trump? Exact asta zic. Ne uităm la Cuprun, poate ne uităm un pic mai târziu. Te-ai dus în conspirații, Vere? Care a fost conspirația? Adică nu înțeleg conspirația. Care a fost conspirația? Am zis că e un pic ciudat, că eu nu cred că au făcut ceva gen americanii, că au dat acel cutremur. Nu cred, adică nu cred, dar e un pic ciudat dacă e să o luăm așa. Imediat cum Trump și-a schimbat opinia despre Rusia, am văzut acel cutremur lângă Rusia, 2,8. Da, nu înseamnă neapărat că l-au făcut ei, ca să nu intrăm în zona de conspirații. Nu-mi plac în general conspirațiile, dar și conspirațiile mai au și ele adevărul lor. Vin extraterestri și ne iau Bitcoin. Da, ați văzut că și nava aia spațială, ci că e o navă, de fapt este o cometă, din ce am auzit, că s-ar îndrepta ușor spre Pământ, dar de fapt nu. De fapt o să fie la o distanță mai mare de Pământ, poate lovește Luna, poate nu. Și nu știu ăștia ce e, adică dacă e o cometă, ci că e cea mai veche cometă, bla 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 din lume. Da, Epstein Files încă nu le-am văzut, deoarece Trump pare că nu vrea să le dea absolut deloc. Salutare, like, Ena, cu tremurul cu Rusia și America, zice cineva aici. Bun. AAV, poate face mai târziu mai multe analize după ce vorbește Jerome Powell. Acum mai avem 7 minute și volatilitatea crește. Volatilitatea crește destul de mult aici pe zona de volatilitate. Putem să temele TC-ul se ține destul de bine, destul de ciudat, undeva la 110 față de celelalte care se țin destul de slab. Hai să mergem un pic pe zona de acțiuni. Ce pe urcare azi la acțiuni? Avem coinul care stă binișor și asta arată bine pentru Bitcoin, minim în urcare. Aici asta probabil se pregătește zona de all-time high, pare că e chestiune de timp. În Coinbase sunt în regiunea asta, nu am vândut absolut nimic. Nvidia probabil va raporta la final de august, undeva pe 23-24 din câte țin o minte, deci nu va raporta acum. PLTR-ul 158 bine din nou într-o regiune de sell ăsta. PLTR-ul, să mergem pe daily ca să le vedem mai bine decât pe un minut. 158 aici pentru PLTR, clar că dacă mai urcă vine în regiunea de sell din nou. Ce mai avem? DXY care și-a revenit, știți foarte bine, volatilitatea așteptată era undeva spre zona de 100.2, e foarte probabil să o atingă. Foarte probabil Nasdaq acum continuă să ține bine, n-a avut o volatilitate prea mare aici, a avut corecția asta și acum la Jerome Powell e posibil să urce, cum am zis. La fel și Bitcoin, e posibil să ai urcare dacă Jerome nu face vreo surpriză, adică dacă nu vine cu vreo surpriză în analiză în aproximativ 5 minute. Mai e ceva, EURUSD, da, a corectat destul de mult EURUSD aici, și ne vedem din range-ul ăsta, ne uităm și la aur, imediat vedem ce face 1.17, a fost în top undeva la 1.18, deja urcase oricum foarte mult, de la deal-ul ăla deficitar, am avut corecția, probabil nu se va opri și va veni un pic mai jos, genul 1.3 și atunci se va duce spre zona aia și va pune subsolul. Microsoft, hai să vedem la Microsoft ce face. Un pic corectează înainte de zona de earnings aici după închiderea bursei. Dacă ne uităm și la Meta, eu zic că ambele vor și Meta aici pare că va avea o corecție la earnings un pic. A căzut Pengu? A căzut, dar nu atât de mult momentan. Nu atât de mult. 2 secunde. Bun.
Bun. La 9.30. Da, imediat, în 5 minute. În 5 minute vine, mai aveți puțină răbdare. Încerc să văd dacă mai vin ceva vești între timp. White House Digital Assets Report gets published. Da, deci că n-avem nimic despre Bitcoin acolo în el, să fie rezervă. Adică rezervă în Statele Unite, n-a zis nimic. Nancy Pelosi should be investigated any minute now. Ok, bun. Bla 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 bla, nimic interesant aici. Așteptăm pe Jerome Powell. Hai să ne pregătim pentru Jerome Powell. Mulțumim pentru ceea ce faci, o părere pentru Ena și Pengu. Ne uităm după că mai avem aproximativ 5 minute, ne pregătim pentru ședință. Punem aici pe Jerome Powell. Caut mai multe stream-uri că poate unul nu se aude prea bine. Ia să vedem. Jerome Powell și ne pregătim de ședință imediat. Uite, am găsit aici. Ăsta de obicei se aude un pic, nu se aude foarte bine, se aude un pic mai încet. O să găsesc 2 streamuri aici. Uite, l-am găsit pe ăsta și o să ne uităm direct de la Rezerva Federală și o să mai caut unul imediat ca să vedem dacă se aude poate încet. Ia să vedem. FOMC Live, găsim ceva de la CNBC de obicei sau din alte zone în care se aude mai bine. Ia să vedem. Da, de la CNBC poate ăsta se aude mai tare. Vedem care dintre ele, dacă ăsta vedeți că nu se aude prea bine sau nu se aude suficient, atunci îl schimbăm. O să punem și Bitcoin aici în colț, BTC USD pe 1 minut sau 5 minute, cred că pe 5 minute ar fi suficient din punctul meu de vedere. Da, 5 minute lăsăm pe 5 minute, să-l avem și pe el în colț undeva. Și ne pregătim de Jerome. Ce credeți că o să zică Jerome? În afară de Mordata, credeți că o să zică altceva? Credeți că va zice altceva? Lăsați pe cea, dacă credeți că va zice altceva. Din punctul meu de vedere, nu cred că va zice altceva decât Mordata. Bun. Îl așteptăm pe Jerome să vină, să ne explice, să ne spună. Uite, putem să vedem aici pe CNBC că deja au dat legătura, aici încă nu, pe CNBC pare că avem deja legătura. Și așteptăm să vedem ce zice Jerome Powell imediat. Da, o să-l punem așa și o să ne uităm. Bun. Mergem pe Nibiru. Da, vă ziceam pe Twitter că probabil toată lumea va vorbi de Nibiru. Vedem dacă o să avem și noi un hub acolo după deschiderea de anul viitor. Tare, adică dacă poate să facă Shelly, la noi lipsește ceva de genul ăsta, ceva ca Nibiru, o stațiune de genul ăsta. Bulgarii oricum ne-au luat-o înainte de ceva timp. E un pas înainte, acum vrem să vedem și execuția. Asta este clar. Bun, cu suveraniștii și cu pro-europenii v-ați lăcuit sau încă sunteți în acea stare? În acea stare sau v-ați lăcuit, adică a trecut magia, a trecut vrăjitoria, cum e? David Popovici are nevoie de o cripto, da, David Popovici, felicitări, mari felicitări. Nici foarte bine că s-a luat CTP-ul de el, domnule, că și-a luat Porsche omul, păi dacă e campion mondial, ce vrei să meargă cu bicicleta? Ha? Dacă e campion mondial, ce vrei să facă? Să meargă cu bicicleta, mă, CTP-ule. Gol Jerome, da, mai repede dă gol Jerome decât FCSB-ul. Adevărat. Uite, îl așteptăm din clipă în clipă, din minut în minut, din secundă în secundă. Din secunde în secundă va veni aici Jerome Powell. Și vom vedea 2538. Loviți butonul de like înainte să intre Jerome Powell, poate cu noroc, dar ar putea fi improbabil din punctul meu de vedere, dar vedem. O să fie Dovish, nu cred că este Dovish, nu cred că o să fie Dovish, cu toții am vrea să fie Dovish, desigur, Jerome Powell, dar nu știu, vreți să ne uităm pe CNBC? Unde vreți? Pe CNBC sau pe... Hai să încercăm pe CNBC, nu știu care o să vină mai repede, dar vedem imediat. Vedem imediat care o să fie. CNBC-ul de obicei se aude mai bine, dar ne uităm imediat. Suveraniștii la beci. Vrăjeală totul. Așa e, nu? Parcă vă zicea Daniel Niță că ar putea să fie, dar începe politica. Acum vine Jerome. Îl așteptăm ca și când. Uite, au dat și ăștia legătura. Hai să încercăm pe ăsta, nu? Nu, că încă nu e Jerome Powell. Încă nu este Jerome Powell. Încă nu este Jerome Powell. Aici o să facem așa, ca să se vadă. Ia vedeți ce bine e. Ia vedeți ce bine e. Poate putem muta un pic. Perfecțiune.
perfecțiune, adică se vede perfect. Se vede perfect acum. Se vede perfect, problema e că trebuie să-i dăm live de aici. Hai mă, Jerry. Uite. Ia, liniște toată lumea. Good afternoon. Se aude, ok. My colleagues and I remain squarely focused on achieving our dual mandate goals Pun of imediat și maximum Bitcoin. employment and stable prices for the benefit of the American people. Despite elevated uncertainty, the economy is in a solid position. The unemployment rate remains low, and the labor market is at or near maximum employment. Inflation has been running somewhat above our 2% longer run objective. In support of our goals, today the Federal Open Market Committee decided to leave our policy interest rate unchanged. We believe that the current stance of monetary policy leaves us well positioned to respond in a timely way to potential economic developments. I will have more to say about monetary policy after briefly reviewing economic developments. Recent indicators suggest that growth of economic activity has moderated. GDP rose at a 1.2% pace in the first half of this year, down from 2.5% last year. Although the increase in the second quarter was stronger at 3%, focusing on the first half of the year helps smooth through the volatility in the quarterly figures related to the unusual swings in net exports. The moderation in growth largely reflects a slowdown in consumer spending. In contrast, business investment in equipment and intangibles picked up from policy. Recent indicators suggest that growth of economic activity has moderated. GDP rose at a 1.2% pace in the first half of this year. La fel se aude și aici. N-are, așa se aude de la ei. Although the increase in the second quarter was stronger at 3%, focusing on the first half of the year helps smooth through the volatility in the quarterly figures related to the unusual swings in net exports. The moderation in growth largely reflects a slowdown in consumer spending. In contrast, business investment in equipment and intangibles picked up from last year's pace. Activity in the housing sector remains weak. In the labor market, conditions have remained solid. Payroll job gains averaged 150,000 per month over the past 3 months. The unemployment rate at 4.1% remains low and has stayed in a narrow range over the past year. Wage growth has continued to moderate while still outpacing inflation. Overall, a wide set of indicators suggests that conditions in the labor market are broadly in balance and consistent with maximum employment. Inflation has eased significantly from its highs in mid-2022, but remains somewhat elevated relative to our 2% longer run goal. Estimates based on the Consumer Price Index and other data indicate that total PCE prices rose 2.5% over the 12 months ending in June, and that, excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 2.7%. These readings are little changed from the beginning of the year, although the underlying composition of price changes has shifted. Services inflation has continued to ease, while increased tariffs are pushing up prices in some categories of goods. Near-term measures of inflation expectations have moved up on balance over the course of this year on news about tariffs, as reflected in both market-based and survey-based measures. Beyond the next year or so, however, most measures of longer-term expectations remain consistent with our 2% inflation goal. Our monetary policy actions are guided by our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. At today's meeting, the committee decided to maintain the target range for the federal funds rate at 4.25% to 4.5% and to continue reducing the size of our balance sheet. We will continue to determine the appropriate stance of monetary policy based on the incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. Changes to government policies continue to evolve, and their effects on the economy remain uncertain. Higher tariffs have begun to show through more clearly to prices of some goods, but their overall effects on economic activity and inflation remain to be seen.
A reasonable base case is that the effects on inflation could be short-lived, reflecting a one-time shift in the price level. But it is also possible that the inflationary effects could instead be more persistent, and that is a risk to be assessed and managed. Dacă nu scade, crește. Our obligation is to keep longer-term inflation expectations well anchored and to prevent a one-time increase in the price level from becoming an ongoing inflation problem. For the time being, we're well positioned to learn more about the likely course of the economy and the evolving balance of risks before adjusting our policy stance. We see our current policy stance as appropriate to guard against inflation risks. We're also attentive to risks on the employment side of our mandate. In coming months, we will receive a good amount of data that will help inform our assessment of the balance of risks and the appropriate setting of the federal funds rate. More data. At this meeting, the committee continued its discussions as part of our 5-year review of our monetary policy framework. We focused on potential revisions to our statement on longer-run goals and monetary policy strategy, and are on track to wrap up any modifications by late summer. The Fed has been assigned 2 goals for monetary policy: maximum employment and stable prices. We remain committed to supporting maximum employment, bringing inflation sustainably to our 2% goal, and keeping longer-term inflation expectations well anchored. Our success in delivering on these goals matters to all Americans. We understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can. Thanks, Chair Powell. There's a lot of lean in the markets, and not to mention out of the administration for a rate cut now in September. Is that expectation unrealistic at this point? So, as you know, today we decided to leave our policy rate where it's been, where I would characterize as modestly restrictive. Inflation is running a bit above 2%, as I mentioned, even excluding tariff effects. The labor market's solid, historically low unemployment. Financial conditions are accommodative, and the economy is not performing as though restrictive policy were holding it back inappropriately. So it seems to me and to almost the whole committee that the economy is not performing as though restrictive policy is holding it back inappropriately, and modestly restrictive policy seems appropriate. All that said, there's also downside risk to the labor market. In coming months, we'll receive a good amount of data Dacă nu that will scade, help crește. inform our assessment of the balance of risks and the appropriate setting of the federal funds rate. So, just to follow up, by coming months, does that include the possibility you'll be getting essentially 2 rounds of jobs and inflation data between now and the September V-am meeting? zis că nu zice că Is tai în that potentially septembrie. adequate to make a decision to lower rates at that point? So you're right. We do have, this is an intermeeting period when we'll get 2 full rounds of employment and inflation data before the time of the September meeting. We have made no decisions about September. We don't do that in advance. We'll be taking that information into consideration and all the other information we get as we make our decision at the September meeting. Thank you, Mr. Chairman. You took out the word or the notion that uncertainty has diminished from this statement. Does that mean uncertainty has increased? And I'm just wondering, the administration has struck several deals with large trading partners where it seems like we now know what the rate is going to be. Does knowing that rate add to your certainty to change policy, or do you need to Nu mi se wait pare to see the hawkish. economic effects? So essentially, the statement in our statement about uncertainty reflects what's gone on since the last meeting. So at the time of the last meeting, uncertainty had Ce-au făcut, mă? Ce-am făcut, mă? Ce-am făcut, șef? from last year's pace. At this point, people's estimates, our estimates, outside estimates of the likely, effective level of tariffs is not moving around that much at this point. But at the same time, there are many uncertainties left to resolve. So yes, we are learning more and more. It doesn't feel like we're very close to the end of that process, and that's not for us to judge. But it feels like there's much more to come, as well, looking ahead.
We're going to zero. Hi, Mr. Chairman. Neil Irwin with Axios. This morning we got a GDP report in which final domestic private purchases decelerated, slowest pace since 22. There was a weakness in the interest-sensitive sectors and residential investment, commercial structures. Are those not signs that monetary policy is a little too restrictive right now, given current economic conditions? So the GDP and PDFP numbers came in pretty much right where we expected them to come in. You got to look at the whole picture. So certainly, as I mentioned in my opening remarks, economic activity data, GDP, private domestic final purchases, which we think is a narrower but better signal for future, for where the economy is going, has come down to a little better than 1%, 1.2%, I think, in the case of GDP for the first half, whereas it was 2.5% last year. So that has certainly come down. But if you look at the labor market, what you see is, by many, many statistics, the labor market is kind of still in balance. It's things like quits, job openings, and let alone the unemployment rate. They're all by many measures, very similar to where they were a year ago. So you do not see weakening in the labor market. You do see a slowing in job creation, but also a slowing in the supply of workers. So you've got a labor market that's in balance, albeit partially because both demand and supply for workers is coming down at the same pace, and that's why the unemployment rate has remained roughly stable, which is why I said we do see downside risk in the labor market. I mean, our two mandate variables, right, are inflation and maximum employment, stable prices and maximum employment, not so much growth. So the labor market looks solid. Inflation is above target, and even if you look through the tariff effects, we think it's still a bit above target, and that's why our stance is where it is. But as I mentioned, downside risks to the labor market are certainly apparent. So on labor, given the fluid labor supply situation, is there a number for this jobs report we get on Friday that would look to you like equilibrium job growth? The main number you have to look at now is the unemployment rate, because if it's true that the demand for workers in the form of, let's call it, just say payroll jobs, that number has come down, but so has the break-even number, kind of in tandem. So, as long as that puts the labor market in balance, the fact that it's getting into balance due to declines in both supply and demand, though, I think it is suggestive of downside risk. So we of course will be watching that carefully. Thank you. Colby Smith with the New York Times. Two of your colleagues called for a quarter-point cut today, and I'm wondering what aspects of their argument were most compelling to you and how you're weighing their views Despre cei doi care au fost împotriva lui. Ia. Who, as of the June forecast, were in the camp of the Fed holding interest rates steady for the remainder of the year. And just in terms of the June SEP in particular, is that still the best representation of where the core of the committee is? So on the dissents, what you want from everybody and also from a dissenter is a clear explanation of what your thinking is and what are the arguments you're making, and we had that today. So I think basically this was quite a good meeting all around the table where people were thought carefully about this and put their positions out there. As I mentioned, the sort of the majority of the committee was of the view that inflation's a bit above target, maximum employment is at target. That calls for modestly restrictive, in my way of thinking, modestly restrictive stance of policy for now. But we had two dissenters who I think, you want that clear thinking and expression of your thinking, and we certainly had that today, I think, all around the table. N-a răspuns nimic. In terms of, you ask about the June SEP, I wouldn't. That you're right. That's what it says, and that may well. I couldn't point to it 6 weeks later as expressing people's thought. You really can't do that. We don't run an SEP, and I don't like to substitute in my own estimate of what the SEP might be. We don't have one, so I'll just say that we haven't made any decisions about September. We'll be monitoring all the incoming data and asking ourselves whether the federal funds rate is in the right place. And just on the point about policy being only modestly restrictive, does that mean that there's actually not much scope to reduce rates once the conditions for a cut are met, barring a significant weakening of the labor market? So let me say, my own estimate is modestly restrictive, and there are a range of views of what the neutral rate
is at this moment for our economy, and so others may say it's more restrictive or less restrictive even. We're going to be, at some point, when we return to moving toward a more neutral stance, we'll be making that judgment as we go. I don't think we have a preset course. It's not so mechanical as saying, we've derived with great confidence the neutral rate and that is our destination, because really we understand that no one actually knows what the neutral rate is. We know it by its works. And that Nu, will be nu mi se the way pare the economy hawkish. reacts Chiar over time ok. to slightly looser policy. Nick Timmeros, The Wall Street Journal. Chair Powell, my question is about what have you learned over the last few months about the inflation generating and price pass-through process? And just to drill down, the June CPI report showed evidence of tariff-induced goods inflation. Now, the tariff landscape is only starting to be settled with some of these more recent deals. Given the lags between when tariffs are announced and when they show up in goods prices, is 2 months a long enough horizon to evaluate the impact and be confident that tariffs aren't impacting the broader inflation process? I think you have to think of this as still quite early days. And so I think what we're seeing now is substantial amounts of tariff revenue being collected on the order of $30 billion a month, which is substantially higher than before. And the evidence seems to be mostly not paid only to a small extent through exporters lowering their price, and companies or retailers, sort of people who are upstream, institutions that are upstream from the consumer, are paying most of this for now. Consumers it's starting to show up in consumer prices, as you know, in the June report. We expect to see more of that. And we know from surveys that companies feel that they have every intention of putting this through to the consumer, but the truth is they may not be able to in many cases. So I think we're just going to have to watch and learn empirically how much of this and over what period of time. I think we've learned that the process will probably be slower than expected at the beginning, but we never expected it to be fast. We think we have a long way to go to really understand exactly how it will be. So that's how we're thinking of it right now. So if I could follow up, is the reticence to look through core goods inflation being driven by the judgment that during the pandemic expectations proved more adaptive than anyone at the Fed expected? Is it being driven by uncertainty over how restrictive policy is? You could argue we are a bit looking through goods inflation by not raising rates. We haven't reacted to new inflation, but I mean I wouldn't insist upon that. But I don't think I think the base case, as I said, a reasonable base case is that these are one-time price effects. Of course, in the end, there will not be. This will not turn out to be inflation, because we'll make sure that it's not. We will, through our tools, make sure that this does not move from being a one-time price increase to serious inflation. We want to do that efficiently, though, and that means we want to do it. If you move too soon, you wind up maybe not getting inflation all the way fixed, and you have to come back. That's inefficient. If you move too late, you might do unnecessary damage to the labor market. So there won't be, in the end, a big inflationary problem. What we're trying to do is accomplish that in a way that is efficient. But in the end, there should be no doubt that we are going to zero. Keep inflation under control. Ideally, we do it efficiently. Michael McKee from Bloomberg Television. We're going to zero for no reason. One big bill, leaving aside the adjectives. Do you expect it to add stimulus to the economy in 2026? And would that be an argument for remaining on hold or cutting back on the number of rate cuts you would expect for next year? So, of course, let me just ritual disclaimer that we don't express any judgments or anything like that on fiscal legislation or other legislation for that matter. But I would say when you think that, the biggest part of the bill was making permanent existing law on taxes, I don't think we see it as particularly stimulative. There should be some stimulative effect, but it shouldn't be significant over the next couple of years. And to follow up,
I don't want to put this in terms of you and the president, so let me ask it this way. Do you have concerns about the cost to the government of keeping rates elevated for longer in terms of interest rate charges? Yeah, no, that's, we have a mandate, and that's maximum employment and price stability. And it is, it's not something we do to consider the cost to the government of our rate changes. We have to be able to look at the goal variables Congress has given us, use the tools they've given us to achieve those goals, and that's what we do. We don't consider the fiscal needs of the federal government. No advanced economy central bank does that, and it wouldn't be good for, if we did do that, it would be good neither for our credibility nor for the credibility of U.S. fiscal policy. So it's just not something we take into consideration. Victoria. Hi, Victoria Guida with Politico. When it comes to the renovations of the Federal Reserve's headquarters that the administration has been looking into, do you see their interest in that issue as being directly tied to the president's push to get you to lower interest rates? Not for me to say. I will say we had a nice visit with the president. It was an honor to host him. It's not something that happens very often at the Federal Reserve to have the president come over, let alone to visit a building. But it was a good visit. Are there any aspects of the project that they've raised that you see as making you reconsider any aspects of the project? So, this project was hatched and conceived almost a decade ago now, and we went through the very long process of clearing it through historic preservation at the National Capital Planning Commission, and a lot of back and forth there. It was very constructive. We started out to do the work, and we're very well along on that work, and I was quite pleased to have the president say multiple times that what he really wanted to see was us getting this construction completed as soon as possible. That is our focus, and that's what we're going to do. Thanks, Mr. Chairman. Andrew Ackerman with the Washington Post. What message do you take from the fact that inflation hit 2.1% last September and has bounced higher since? Why do you think financial conditions are restrictive and a neutral rate's below 4% when inflation has stopped falling for almost a year? So inflation, when you talk about these 12-month inflation measures, you're always battling residual seasonality. So we'll have, for example, 2 months of high inflation sometimes early in the year, and then inflation turns lower, and a lot of that may just be an artifact. So that's why we look at the 12-month numbers. I think inflation is most of the way back to 2%. There are things like the catch-up inflation. So, for example, all the insurance costs that they're only now going through inflation, but they actually reflect inflationary pressures from 2-3 years ago. So that's got to go through. In addition, now we have 3 or 4 tenths of inflation in core inflation from tariffs. So, and we can't really separate that out. We're not going to have a separate kind of inflation that isn't the tariffs. We're always going to be dealing with all of inflation. But the composition, as I mentioned, has really changed. And if you go back to the last couple of years, it was all about services inflation, which was being very sticky. Now services inflation is coming down nicely. Goods inflation was well behaved before, and now goods inflation is going up. So the story has really changed. That's partially because of tariffs. It's also partially because we had restrictive policy in place, and we've seen that the result of that gradually work its way through the services economy. Okay, the other thing I wanted to ask is, are you comfortable that BLS can continue performing their mission effectively if they take an 8% reduction in headcount and authorized spending as the administration has proposed? I'm not going to comment on the administration's proposal. I do think, as I've said, I think that we're getting the data that we need to do our jobs, and I think it's really important that good data helps not just the Fed, it helps the government, but it also helps the private sector. People in the economy, they use this data a lot too, so it's quite important for our economy and certainly for the Fed's work and other government agencies' work that we continue to get better at data. That's what we've been doing for 100 years. We've been getting better and better and better. It's very hard to accurately capture in real time the output of a $20+ trillion economy.
And the United States has been a leader in that for 100 years, and we really need to continue that, in my view. Să-l oprească cineva din vorbit că moare piața. Thank you, Mr. Chairman. Edward Lawrence from Fox Business. N-a zis How nimic concerned oricum. are you with the data that we're coming in, showing no significant upward trend in inflation over the past 6 months, that the wait-and-see approach for inflation is actually giving companies cover to raise prices? How concerned am I that say that again? The wait-and-see approach is giving... The wait-and-see approach, what do you mean by that? For cutting rates. You're waiting to see if the tariffs will affect inflation. So it's a wait-and-see approach. Well, so that's where policy's restrictive. When we start cutting, it'll go toward neutral. Okay. This delay, though, where you're saying there's a one-time price increase for tariffs, which possibly could lead into bigger inflation or more inflation. Is that giving companies cover, though, to raise prices? Well, what may be giving, it's not our policy stance, what may be giving some companies will certainly be taking advantage of the fact of the tariffs and all of the discussion of how they're going to, companies will raise prices when and as they can. And you saw it famously in the first administration of President Trump during those tariffs. Washing machines were tariffed, but dryers weren't. But what do you know? The price of dryers went up too, just like washing machines. So companies will often just they'll cross the street in a group, if you know what I mean. That'll happen. We don't see a lot of that. I mean, what we see now is basically the very beginnings of whatever the effects turn out to be on goods inflation. And I'll say again, they may be less than people estimate or more than people estimate. They're not going to be zero. Consumers will pay some of this. Businesses will pay some of this. Retailers will pay some of this. But we're just going to have to see it through. And just to follow, if I could, some additional tariffs have been in place since February, and things really haven't broken yet with the economy. So how do you justify to somebody who's looking for a house, who's facing a 7% mortgage and maybe can't afford those rates? How do you justify that? Ăsta e trimis de Trump. So the housing is a special case, right? We don't set mortgage rates at the Fed, right? We set an overnight rate, and the rates that go into mortgages are longer term rates, like Treasury rates. It might be 30-year rates, it might be shorter than that, but it's not the overnight Fed's rate. It's not that we don't have any effect. We do have an effect, but we're not the main effect. There are other things going on in the housing sector, and one of those is just there's kind of a long-term housing shortage that we have. We haven't built enough housing. This is not something the Fed can help with, and that'll be the case even after things normalize. So I think the best thing that we can do for housing is to have 2% inflation and maximum employment, and that's what we can contribute to housing. There are lots of other jobs to do for the private sector and Congress, but that's what we're trying to get to. We've made a lot of progress toward that. We have a very good labor market right now. Inflation, we were very close to 2%. We're seeing some goods inflation move us away, but so far not very far away. Chris. Hi, Chair Powell. Thank you. Well, can you give us a little more about what kind of economic data does the Fed need to see before you'll be ready to cut? I mean, do you need inflation back nearly to target? Are there other things in the pricing? Unde vrei, mă, inflația? Are dreptate omul ăsta. Unde vrei, Jerome? What kind of things are you looking for? I mean, ultimately, it could be any of those things, right? But if you saw that the risks to the two goals were moving into balance, if they were fully in balance, that would imply that you should move toward a more neutral stance of policy. This is the special situation we're in, which is we have two-sided risk to both of our goals. When we paused, inflation was above target and the labor market was pretty good. So that was a time when policy was restrictive when we paused. And to be restrictive is to be supporting a return to our inflation target, right? So as the two targets get back into balance, you would think you'd move in a way closer to neutral, and that the next steps that we take are likely to be in that direction. What will it take? It'll be the totality of the evidence. As I mentioned, there's quite a lot of data coming in, which before the next meeting,
Will it be dispositive of that? It's really hard to say. We don't make those decisions right now, so we'll have to see. Well, I guess just in terms of inflation, though, for example, like some people would point to if it remains only in goods and it doesn't bleed over to services, then maybe that's evidence that the tariff effect is going to be a temporary one-time thing. Is that kind of thing affect your thinking, or do you just need to see the number come down I think closer to 2? We'll look at everything. It's, as I mentioned, a pretty reasonable base case is that this will be a one-time price increase. And in the end, we'll make sure that that's the case. We're just trying to do that efficiently. And efficiently means getting the timing right, so we don't again, if we cut rates too soon, maybe we didn't finish the job with inflation. History is dotted with examples of that. If you cut too late, then maybe you're doing unnecessary damage to the labor market. So we're trying to get that timing right, and that's effectively what we're doing. Claire Jones, Financial Times. Just a question on the dollar. We've seen it decline quite heavily this year. I was wondering if there's been any discussion about that at the meetings and to what degree that may be complicating your attempts to get inflation back to target. Thank you. So this goes back to the division of labor between the Fed and the Treasury, as you I'm sure know, and the Treasury only speaks to the dollar. It's not something that's been a topic of major discussion at all at the Fed. I wouldn't say it doesn't come up. If the transcripts, when they come out in a few years, they'll probably reflect some mentions of the dollar, but it would never be a major focus. And just to follow on, if I may, to Andrew's question, I think the amount of imputed data in CPI now is up to 35%. I mean, is there any discussion of that as well? Is there any consideration of looking at alternative measures, data scraping and so on, in order to just ensure you've got a good read on what's happening to prices in the U.S. economy? Thank you. We're monitoring the situation. We do, of course, I mean, as you know, during the pandemic, we looked at a whole lot of new kinds of data. People are looking at big data sets that you can get from all sorts of places, and we do all of that. But we really need the government data. Really is the gold standard in data, and we need it to be, good and be able to rely on it. And we're not going to be able to substitute for that, but if we have to make do with what we have. But I certainly hope that we get. Bitcoin vrea zona de jos de volatilitate. Imediat discutăm. Hi, Mr. Chairman. Jay O'Brien, ABC News. President Trump has obviously invoked your name a lot. he has personally pressured you. Yeah. Are you concerned the way that conduct might impact the Fed's independence going forward? I'll just say that, I think that having an independent central bank has been an institutional arrangement that has served the public well. And as long as it serves the public well, it should continue and be respected. If it didn't serve the public well, then it wouldn't be something that we should just automatically defend. But what it gives us, and other central banks, what it gives you is the ability to make these very challenging decisions that in ways that are focused on the data and the evolving outlook, the balance of risks, and all the things we talk about, and not political factors. And so governments all over the advanced economy world have chosen to put a little bit of distance between direct political control of those decisions and the decision makers. So if you were not to have that, there would be a great temptation, of course, to use interest rates to affect elections, for example. And that's something that we don't want to do. So I think that's pretty widely understood. Certainly it is in Congress. And I think it's very important. I'll just say that. Împing Algos BTC-ul în jos. Afternoon, Chair Powell. Maria Luisa Capurro from Bloomberg News. You mentioned a slowdown in consumer spending, and I wanted to see if you could walk us through what was the discussion with the committee around that. We've seen delinquency rates rising for upper-income households. How do you see that evolving in the next few months, and how much of a vulnerability that is for the economy going forward?
consumer spending had been very, very strong for the last couple of years, and had repeatedly, forecasters, not just us, had been forecasting it would slow down, and now maybe it finally has. So I would say, if you talk to credit card companies, for example, they will tell you that the consumer's in solid shape and that spending is at a healthy level. It's not growing rapidly, but it's at a healthy level, and delinquencies are not a problem. You mentioned high-end delinquencies. I don't know what to make of that. I read the same thing, but so generally, if you look at the banks, and when the banks talk about in their earnings calls, the performance of credit has been good. So essentially, you have a consumer that's in good shape and is spending, not at a rapid rate, but it's true, and it was again right in line with what we expected. The GDP data that we got this week. And I think it's still a little bit difficult to interpret because you have these massive swings in net exports, which may also be affecting, some of that can affect consumer spending as well. Look, it's one of the data points that we pay most careful attention to, and there's no question that it's slowed. And we're watching it closely, but we also watch the labor market and the performance of inflation. Those are our two variables that we're assigned to maximize. And just to follow up on what my colleagues were asking about this sense, Governor Waller said that the labor market is on edge, and he was pointing to weaknesses on the private sector. I was wondering, you've said that the main number to look at is the unemployment number overall, but what was the Să-l oprească cineva că la zero mergem. jobs market? So I'm not going to talk about any individual's, any individual's comments. I wouldn't do that. But I think what we know is that private sector job creation, certainly in the last report we'll see on Friday, but had come down a bit. And if you take the QCEW adjustment seriously, it may be even low, maybe close to zero. But the unemployment rate was still low. So what that's telling you is that demand for workers is slowing, but so is the supply. So it's in balance. Oddly enough, you've got a very low unemployment rate, and it's kind of been there for a year as job creation has moved down. But also we know that because of immigration policy, really, the flow into our labor force is just a great deal slower, and those two things have slowed more or less in tandem. If you look at things like I mentioned, quits, look at wages. Wages are gradually cooling. Look at vacancies to. Vine în sfârșit niște volum pentru Bitcoin aici. They haven't really moved a lot in a full year. So I think if you take the totality of the labor market data, you've got a solid labor market. But I think you have to see that there are downside risks. You don't see weakening in the labor market, but I think you've got downside risks in a world where unemployment's being held down because both demand and supply are declining. I think it's worth paying close attention to it, and we are. Nancy. Hi, Chair Powell. Nancy Marshall-Genzer with Marketplace. One more question on the lack of unanimity in today's decision, the two dissents. Was there talk during the meeting? I know you're not going to talk about exactly what individuals said, but in general, was there talk during the meeting of cutting rates, and what was the case against that at the meeting? Sure. So, we have an economic go-around where people talk about the economy, and then that's yesterday, and then today we have a monetary policy go-around. All the way around the table, everyone gives their views. So the discussion around policy was, the majority view was still what it has been, which is that inflation's running above target, maximum employment is right at target. That means policy should be a little bit restrictive, somewhat restrictive, because we want inflation to move all the way back to its target. So that's where people have been and still are. Two of our members felt that the time had come to cut, and that they, for the reasons that they're going to express, I won't tell you the reasons they'll issue some kind of a thing in the next day or so. So, but that's the story, and I would say, well argued, very thoughtfully argued all around the table, good arguments, and it's a situation where, unusual situation. The economy is in
good shape, but it's an unusual situation where you have risks to both your employment mandate and your inflation mandate. That's the nature of a supply shock. And it's probably not surprising that there would be differences and different perspectives on that, as well as different views of where the neutral rate is, so that different views of how tight policy is. So we have those. I will say what you hope is that people, explain their positions very thoughtfully and clearly, and we absolutely had that today, all the way around the table. I would call it one of the better meetings I can recall from that standpoint. And you've said you're waiting to be confident inflation is heading toward your 2% target before you start cutting rates. When you do get that confidence, would you be in favor of lowering rates right away? It's not quite the way I would put it. I said that's why we think policy should be restrictive, is because inflation is above target. When we have risks to both goals, one of them is farther away from goal than the other, and that's inflation. Maximum employment's at goal. So that means policy should be tight, because tight policy is what brings inflation down. If you came to the view that the risks to the two were more in balance, that would imply that policy shouldn't be restrictive. It should be more neutral, more a neutral stance, and that would be somewhat lower than where we are now. No one knows exactly where that is. So that's the framework I think I'd be taking, and we'll just have to see. We're going to be obviously looking at a lot of data in the next cycle. It is one of the cycles where we have 2 employment and 2 inflation reports, and we'll see where that takes us. Jeff Cox. Thank you, Mr. Chairman, for taking the question. Jeff Cox from CNBC.com. A metric that you like to cite a lot is the final sales to private domestic purchasers. That was down to a 1.2% gain in second quarter from 1.9% in Q1, suggesting that there's some softening in underlying demand. I just wondering if you look at that and you combine that with some of the housing numbers, the weakness that you acknowledged at the top of your remarks, that the housing market is in fact weak, and the inflation numbers from GDP today came down to 2.1% for headline, 2.5% for core. I'm wondering how much more movement you would need to see from these data points before you would be comfortable with cutting in, say, September. It's going to be the total. Hard to answer that specifically. PDFP, I think, for the first half, private domestic final purchases, or final sales, as people call it, was 1.6 on the first half. GDP, I believe, was 1.2%. That's the whole half. You mentioned the quarters. So those are slower, but GDP is bumpy quarter to quarter, half to half, and often gets revised, after the fact. The labor market data we still think is, continue to think is the best data we have on the economy, and that shows a 4.1% unemployment rate. It shows wages, still at a healthy level, but moving ever closer to what we would regard as long-run sustainable, consistent with longer-run productivity and 2% inflation. So the labor market Termine Paul, crește Bitcoin. Inflation is above target, even ignoring tariffs. It's a little bit above target, and tariffs. So we're watching all of that, and again, trying to do the right thing in what is a challenging situation, because you're being pulled in 2 directions, and you have to decide which of those to go in. And actually, at some point, if they're sort of equally at risk, then you really want to be at a neutral policy stance, which we're not right now. So it would be safe to say that if the data kind of stays in line with where it is right now, that you wouldn't be comfortable with cutting in September? I'm not going to say that. No, I just think we're going to need to see the data, and it can go in many different directions. The inflation data and the employment data, and we're going to make a judgment based on all of the data and based on that balance of risks analysis that I mentioned. Thank you. Greg, Rob, for the last question. Thanks, Și ultima întrebare. Greg Robb from MarketWatch. The Treasury Secretary has said recently that it would be confusing for the markets if you stayed on as a governor after your term as chair ends. And I was wondering if you had any update for us on a decision on that front. Sorry, I do not have any update for you. Thanks very much, everyone.
Ok, a terminat Jerome Powell conferința de presă. O conferință de presă care putea să fie un e-mail. În timpul ăsta a dat și Scandia Gold și FCSB la culcare, pentru că, desigur, n-a jucat absolut nimic din ce am înțeles. Asta este, se mai întâmplă dacă nu știi cum să faci echipa și nu lași antrenorul să-și facă treaba, cam asta. Dar a venit la conferința lui Jerome Powell. N-a zis nimic, adică prețurile au scăzut și o să ne uităm imediat la cripto. Algourile și-au făcut treaba. Din punctul meu de vedere n-a zis nimic important și vedem că acum pare că urcă, avem o urcare pe piață. A zis același lucru, Mordata, foarte multă lume s-a așteptat să zică că taie în septembrie, dar eu v-am zis că nu va spune că va tăia în septembrie, ceea ce s-a întâmplat. Nu a zis că va tăia în septembrie și a răspuns cu dacă scade crește, adică fix asta, dacă scade crește, dacă vom vedea date, dacă aia, atunci probabil vom tăia, dacă nu. Da? Deci nu a zis absolut nimic. A fost întrebat de Trump că ce au discutat, că a venit Donald Trump, că a fost interesant, dar nimic altceva din punctul ăsta de vedere. A zis că inflația nu la 2%, a zis că piața muncii încă este stabilă, a zis că economia încă este stabilă și încă rămâne un pic restrictiv, a zis un pic și nu știe dacă taie sau nu. Întrebat de cei doi care, desigur de Bowman și de Waller, care au votat împotrivă, au zis că au venit cu niște chestii de data asta argumentate bine pentru de ce ar fi trebuit să taie Jerome Powell de data asta și să nu mențină dobânda de referință la același nivel. Ceea ce e important, dar n-a zis absolut nimic, nici din punctul ăla de vedere. Băi, au votat ăia împotriva ta. Da, au avut argumente. Ok, bun, au avut argumente, dar pe care nici măcar nu ai luat în considerare. Adică nici măcar nu ți-a păsat din punctul ăsta de vedere ce au considerat cei doi. Da? Bun, deci cam asta, n-a zis nimic, a fost neutru, mai neutru de atât nu se putea. N-a zis că taie în septembrie, n-a zis că nu taie în septembrie, adică nimic. Algorurile își fac treaba în momentul de față. Ne rămânem pe același timeline. Dacă mă întrebați pe mine Ethereum dacă va face o time high, după cum a reacționat acum, probabil da. Adică 4000 în august, cel mai probabil. Dacă ne uităm aici la ETH, a ținut 3700 față de multe altcoin care n-au făcut asta. Dacă ne uităm, trebuie să vedem că a venit regiunea asta 3693 și după cum vedem a avut un bounce destul de bun de aici. Alte altcoin care au luat, unele erau minus 10%, adică zici că a venit tsunami-ul pe cripto, știi? Mi se pare o exagerare din punctul ăsta de vedere, poate mulți, știi, se așteptau la alte lucruri, se așteptau ca Jerome Powell să zică că taie în septembrie, v-am zis în niciun caz, n-a zis că nici măcar că nu taie, știi? Adică a zis același lucru pe care l-am tot auzit până acum de la Jerome Powell. Vedem ce zice Donald Trump. Acum că zicea că l-a auzit pe Powell că o să taie. Unde l-a auzit că a venit Jerome Powell și n-a zis absolut nimic de tăiere. Acum, la nivel de volatilitate, vă ziceam că în final, ce mai probabil vom atinge volatilitatea de jos, deoarece algoritmul avea mai multă posibilitate să atingă zonele de jos, după cum v-am explicat mai devreme, decât cele de sus. Cu toate că poate așteptam un pump inițial când vorbește Jerome Powell, ceea ce nu s-a întâmplat. Da? Nu s-a întâmplat pumpul respectiv. Vedem dacă după, că am zis, fie când vorbește Jerome, fie după ce vorbește Jerome Powell. În continuare, cred că august după 15-20 va fi destul de pozitiv. Până atunci e posibil să mai e ceva volatilitate. Da, nu sunt bearish în continuare, chiar dacă poate piața a reacționat cum a reacționat. Cred că lucrurile vor fi destul de bune, mai ales după 10-15 august, mergând spre acel Jackson Hole în care poate Jerome Powell își va schimba ideea până atunci din perspectiva faptului dacă va tăia în septembrie sau nu, sau ne va spune. De obicei spune, la Jackson Hole în august de obicei spune, bă, tai în septembrie, tai în octombrie, tai în noiembrie, rămâne de văzut. Dar dacă la Jackson Hole dă hint că în sfârșit a văzut suficiente date, că va mai vedea în august destule date, vede acum deja una, da? Deja vede date. Deja vede datele pe șomaj vineri și atunci cel mai probabil va vedea că poate urcă șomajul sau va vedea că inflația asta din tarife nu este atât de mare pe cât consideră el. Cu toate că a zis că inflația asta din tarife poate să fie, domne, tranzitorie, adică poate să fie tranzitorie și poate să fie o singură dată, o singură inflație, da? Bun. Cam atât. Asta a fost conferința, putea să fie un e-mail, n-a zis absolut nimic, a zis dacă scade crește, nici n-a avut chef, nu știu, parcă i s-a luat așa lui Jerome Powell, n-a avut niciun fel de chef, n-a tăiat, acum vedem ce se întâmplă mai departe, rămân cât de cât pozitiv după 10-15 august. Până atunci e posibil să mai vedem ceva oportunități în ceea ce privește ETH în zonele poate de jos, cine știe dacă atinge 3500, cu toate că nu știu dacă vom mai vedea sub 3200 ETH, cu toate că multă lume vrea, poate mai vine
deosebire o oportunitate pentru ETH. Altcoinurile, având în vedere că n-a zis nimic de QT că îl va opri ca astea, au avut o corecție un pic mai mare, dar și algoritmul de-abia aștepta, știi, ca Jerome Powell să nu zică absolut nimic ca să se ducă în jos să mai lichideze niște poziții. Putea să fie foarte neutru, adică prețul să nu facă nimic din punctul ăsta de vedere la această ședință, deoarece chiar nu s-a întâmplat nimic. Bun, a fost foarte neutru, adică foarte, foarte neutru. Bun. Mai departe, da, FCSB-ul îngroapă. Ai, vezi? Vezi, dacă nu faci echipă, dacă nu aduci jucători, asta se întâmplă. Bun. Jerome Powell, un șarpe bătrân. Da, ai văzut, s-a dus la Trump, a dat cu el, da, domnule Trump, și pe urmă a venit, bam, puf, la noroc, da, n-a zis nimic din punctul meu de vedere interesant la această ședință pe care n-am mai văzut deja. Așteaptă, atât. Omul așteaptă să vadă ce se întâmplă. Și dacă taie prea devreme sau taie prea târziu, asta vom vedea în final. Pare că va tăia prea târziu, dar acum nu știm dacă asta va fi sau poate se va răzgândi până la ședința din septembrie la Jackson Hole în august. Cam asta am văzut. Bun, hai să ne uităm un pic acum la nivel de volatilitate, dacă mergem aici imediat. Ia să ne uităm un pic la nivel de volatilitate. Dacă am atins, ia să mergem ETH-ul. Hai să mergem ETH-ul prima dată. ETH-ul pe Coinbase, rapid. După cum vedem, am atins zonele de volatilitate de jos. De aici am atins regiunea de 3678. Mai aveai una aici în regiunea de 3634. Era mult mai probabil să-ți vină să-ți retesteze regiunea asta decât să vină în 3860 pe care deja l-ai testat. Iar Jerome Powell n-ar fi zis că taie, adică nu erau așa mari probabilitățile să testezi zonele superioare de data asta. Dar totuși arată bine. În continuare ETH aici, atâta timp cât ține nivelul ăsta 3532, 3491, chiar regiunile astea de aici 3426, poate să le corecteze și tot ar arăta foarte bine. Hai să vedem Bitcoin-ul ce a făcut în toată treaba asta. Dacă ne uităm aici, rapid la Bitcoin, 116.520, aproape, era 115.834, 115.264 aici pentru Bitcoin. Bitcoin cumva nu poate să spargă range-ul ăsta, se poate observa destul de simplu. Acest range este 119.300, 119.600. L-a testat de atâtea ori, se poate observa aici, ori ca peste rejectare. Aici 2-3 rejectări, aici încă o rejectare, aici încă una. Noi, când urcă Bitcoin spre regiunea asta, algoritmul își face treaba, aici ai un sell-or destul de mare în range-ul ăsta. Pare că Bitcoin nu poate momentan să urce peste regiunea asta și face într-un fel o mică distribuție. Acum e posibil să vezi în continuare targetul ăsta. Teoria mea că e posibil Bitcoin să vină aici, poate să facă 111, 110, poate un pic sub 110 și de-abia apoi să găsească suport aici, să iasă ceva bani din Bitcoin și apoi să intre în continuare în Ethereum și poate în ceva altcoinuri în momentul când se întâmplă. Deoarece vrei să iasă ceva bani din Bitcoin de aici ca să poți să pompezi zona de altcoinuri și e posibil să vină. Dar până când nu pierde regiunea de 115.8, 115.2, în continuare ține și ăsta ping-pong aici, între range-ul ăsta de jos și range-ul superior, adică ping-pong și nimic altceva. Dominanța probabil urcă după ședința Fed, ia să ne uităm aici, da, urcă dominanța, undeva la 61.7, dominanța încă ok pentru altcoinuri, atâta timp cât nu o vedem peste nivelul ăsta de 61.9, 62 înapoi. Aici, pare că și ăsta un minim în urcare, maxim scădere, nu știe ce vrea să facă aici dominanța în regiunea asta, atâta timp cât rămâne sub range-ul ăsta, ok. O să ne uităm și la DXY, vedem ce a făcut dacă a atins zona superioară, aproape, asta zicem și DXY-ul are mult până în regiunea asta de aici de 102 față de range-urile de jos. De asta era așteptată volatilitatea în zona de sus pentru DXY și în zona de jos pentru piețe. Avem nivelul de 102 până la 103. Aici poți să vezi ceva rejectări din punct de vedere al DXY. Probabil a picat și bursa americană. Vă ziceam că probabilitatea de volatilitate este în jos dacă ne uităm la bursă. Ia să vedem dacă l-a atins. A atins S&P-ul. A atins nivelul ăsta de aici undeva la 6335. A făcut bounce instant din regiunea asta primară și mai era cea de jos de aici undeva 6301, asta pare că momentan n-a atins, o vedem poate până mâine o va atinge. O să rămânem aici până ce se închide și bursa americană. Imediat. Vedem ce face și Nasdaq-ul și mergem și pe chat imediat să luăm întrebări, să vedem dacă sunt întrebări pe chat. Dacă aveți super chat-uri de analiză, acum doar ce suntem deja live de 2 ore și mai avem, nu știu, o oră, cel mai probabil pentru ceva analize. Ăsta n-a atins regiunea 1.46, era așteptat, era regiunea de 23.000 în zona de jos aici pentru Nasdaq. Nu e o surpriză că piața corectează, nu e o surpriză că piața corectează la final.
final de lună, cum era și așteptat, deoarece am avut evenimentul FOMC în care Jerome Powell n-a zis absolut nimic, adică n-a niciun fel de hint de tăiere, avem Trump cu tarifele apus la India, a crescut petrolul, cumva din nou incertitudine cel puțin la început acum de august, dar nu e nimic nou pentru piețe, de obicei începuturile de lună sunt destul de negative. Totuși, cred că după 10-15 lucrurile se vor așeza din nou și vom vedea probabil Ethereum spre zona superioară din nou, posibil să spargă 4.000. Am zis după FOMC, e foarte probabil în august în continuare să dăm 4.000 plus. Bun. BTC formează un Bard Head, crezi că vizităm 109? Păi asta am zis mai devreme, e foarte posibil să vedem asta, adică e foarte posibil să vedem de la Bitcoin încă o corecție spre zona aia de jos, ok? Zona de jos și de-abia apoi să vedem o redresare. Dacă Bitcoin corectează zonele alea de jos, Ethereum ar putea veni până aici, 3420, 3386 dacă corectează până acolo. Ethereum oricum erau niște red flag-uri, în update pe Patreon le-am identificat, ceea ce se numește divergență bearish aici, adică nu să zici că nu erau semnale pentru asta, o divergență bearish destul de clară în ceea ce privește ETH, în care RSI-ul n-a putut să țină pasul cu prețul aici. Dacă ne uităm la RSI mai are de corectat, ar putea veni spre zona de 29, similar ca aici. Dacă notăm să facă din nou un week sau să meargă spre regiunea asta RSI undeva spre 30, să facă din nou un bounce. Ar mai putea corecta piața un pic aici la început de august sau acum la final. Adică mâine, având în vedere că mâine este joi, știm foarte bine, joia de obicei este bearish. Dacă ne uităm aici, sellerii sunt un pic în control pe ETH și a făcut cross aici pe MACD și pare că corecția cât de cât va continua la un moment dat poate spre nivelurile astea de aici. Totuși mă aștept aici să vedem o reacție destul de bună dacă punem EMA-urile înapoi. Avem 21 EMA-ul care momentan vine la 3482, 3425 regiunea asta de aici, mă aștept la un bounce mai mare. Momentan încă menține, se luptă aici la 9 EMA, în continuare stă un pic mai bine decât restul pieței ETH aici, deoarece are flow-urile respective, niște flow-uri destul de bune în ETF în continuare aici, da? Bun, ETH-BTC-ul la rezistență, asta poate să corecteze la fel ca ETH-USD-ul până aici, ok, în regiunea asta de 2.9, poate să o mențină pe asta și apoi în august să facă un 3.7, ceea ce aproximez că se va întâmpla. Adică aproximez o corecție similară poate cu ce am văzut aici, dar nu pe un timp atât de îndelungat în regiunea asta și de-abia apoi să vedem 3.7-le de la ETH-BTC, să vedem ETH-USD care în sfârșit zbulberă regiunea asta superioară de 3.942, 4.000 și să meargă spre regiunea de all-time high, probabil spre final de august, poate septembrie, rămâne de văzut ce va face Jerome la Jackson Hole, ok? Bun, deci cam asta pe analiză, erau niște semnale oricum în ceea ce privește această corecție, nu mi se pare o corecție wow pe Bitcoin și ETH, pe altcuiuri am văzut ceva mai mult sânge aici dacă ne uităm, uite, TIA a luat un -7 din nou, TIA ok, atâta timp cât ține nivelul ăsta de 1.66, în continuare poate să găsească suport aici, e foarte important pentru TIA să țină 1.66 nivelurile astea de acumulare de aici, atâta timp cât le ține e posibil și ăsta să aibă din nou aceeași reacție spre 3 la un moment dat după ce piața își mai revine. La fel și PITH. PITH e foarte important să ține nivelul ăsta, după cum observ de aici, asta era analiza, spre nivelul de 11.2, care pare că vine să-l retesteze. Multe alguri vin să retesteze nivelurile de rezistență din trecut ca suport, ceea ce nu e chiar rău, dar nu vrem să continue corecția asta prea mult, gen în august. Poate să continue până pe 5, până pe 10, e ok. Dacă continuă după și nu vedem un bounce din regiunea asta, atunci e un pic mai ciudat. Momentan e o corecție normală, la fel și la SEI. Dacă ne uităm aici atât timp cât ține, am mai făcut asta. Am mai făcut asta aici, SEI, din regiunea asta de 33 s-a dus până în regiunea de 25, pe urmă s-a dus în 38, acum corectează până în 27, nu îi zice nimeni nimic aici, ok? Din punctul ăsta de vedere. Totuși s-au mai redresat un pic altcoin-urile, au mai avut niște bounce-uri aici, la fel și arbitru. Arbitru nu poți să zici dublu subsol, dublu top din range-ul ăsta, o să luăm EMA-urile un pic de aici. E important pentru arbitru să țină 38 de cenți. 38 de cenți e important ca să facă mutarea asta undeva în august la un moment dat. Continuă lucrurile nu arată rău. Chiar dacă vedem corecția asta aici, care era mult mai rea un pic mai devreme, acum apare că a venit un bounce pe ele. Solana, -4%, Solana oricum nu prea mai avea multe lucruri aici. Avem 174, avem 161. Se ține cât de cât și și asta. Algoritmul cumva probabil au făcut niște lichidări destul de frumoase astăzi. BNB-ul, aici avem doar capitalizarea pe BNB.
778 BNB versus Tether pe Perpetual, da, 778 a făcut all-time high la 860, e important să ține 750 aici. Ethereum se ține bine, 3700, doar un minus 1,88, cumva suge lichiditate din zona de altcoin-uri. Ce mai mă interesează USDT.de, hai să ne uităm un pic și la asta cum arată. USDT.de-ul, da, după cum observăm aici, nivelul ăsta e un nivel important, cel de 4,36, momentan îl atinge și sperăm să corecteze de aici, din nivelul ăsta, și să nu găsească suport similar ca în regiunea asta când s-a corectat din 4,38, să nu găsească suport peste regiunea asta de aici. Era o mutare cât de cât normală aici pentru USDT.de din regiunea asta, mai făcut mutări și în trecut, se poate observa similare, chiar mai sus, până în 5,2 de aici, din mai 2025 până în iunie 2025, posibil să facă ceva de genul ăsta, ulterior probabil va corecta 3,7, 3,6 și mai jos, adică mențin această analiză, indiferent ce face prețul pe termen scurt, ăsta e bearish, ok? USD.de-ul este bearish aici. Vedem total 3-ul, dacă dă înapoi. Total 3, dă un pic înapoi, totuși la Total 3 foarte important ca și la restul altcoin-urilor să țină nivelul de suport care în trecut era rezistență, care momentan e la 957, foarte important să țină, mai ales până pe 10-15 august nivelul ăsta de aici, 954. Dacă vine și îl retestează, e foarte ok, adică dacă retestează regiunea asta de aici și apoi să meargă spre 1-2, să spargă regiunea asta din decembrie 2024 destul de frumos, în continuare minim în urcare aici, dar o corecție normală. Știu că poate mulți dintre voi zic, mamă, corectat, nu mi se pare în continuare o corecție prea mare, cel puțin momentan. Poate să mai continue, adică poate să mai continue în perioada viitoare, după cum am mai zis. Dacă pierdem range-ul ăsta de 115.000, ai putea să vezi flash-ul 112, 110, poate un pic sub 110, dar aici din nou Bitcoin va găsi suport și odată ce va găsi suport, altcoin probabil vor performa mai bine de aici pe urcarea asta pe Bitcoin din regiunea asta. La Bitcoin în continuare poți să fii bearish la macro, dacă ne uităm pe pe un daily, hai suntem pe un weekly de fapt, la macro nu poți să fii bearish, berber, cu toate că sunt ceva semnale aici de încetinire, până că măcar nu pică 110.000. 110.000 și apoi aici 103.000, 105.000 unde vine 21 EMA. Nu poți să fie, ăsta a urcat foarte mult, adică uite cât de departe ești de 9 EMA care vin la 112.000. Chiar dacă testează regiunea asta, mi se pare o normalitate aici pentru Bitcoin. Plus că, uite, ca ceasul elvețian ți-a atins RSI-ul aici la Bitcoin 69.70 și imediat a dat înapoi, ceea ce e normal deoarece n-a mai fost aici din decembrie 2024. Vrei să o spargă din prima? De obicei vine, corectează, la fel cum a corectat și aici, vine în SMA 14, de-abia apoi vrea să-ți împingă regiunea asta și cred că va împinge. Cred că Bitcoin mai are una în nivelurile astea superioare și pe nivelul ăla e posibil să vezi și Ethereum all-time high, adică între 130 și 150.000 acolo pentru Bitcoin și vă ziceam că magia începe când dublezi de obicei pentru altcoin-uri. Când Bitcoin dublează, se duce 130, 140, 150, atunci poți să vezi și magie în ceea ce privește altcoin-uri, dar mai ales și ETH, ok? Bun, o văd ca pe o corecție intermediară, care mai poate să dureze un pic. Dacă te uiți la ETH și aici ce performanță a avut pe weekly, uite cât de departe ești de 9 EMA pe weekly, ești la 3133. Dacă ăsta ar corecta până în 3200, nimeni n-ar ce nimic, având în vedere că trendul în continuare pe weekly ar fi ascendent. Nebunie, dar adevărat. Deci dacă ar corecta până aici, tot trendul ar fi ascendent în ceea ce privește ETH USD aici, până când nu sparge nivelul respectiv de 3000. La fel ca la Bitcoin, v-am avertizat, ăsta n-a mai fost aici din martie 2024 peste nivelul ăsta de 70 în zona superioară a taurilor. E normal să corecteze și el un pic, cum a corectat aici, de exemplu, în decembrie 2023, ca să poată să-ți facă mutarea pe urmă, să găsească suficient buyer ca să poată să-ți facă mutarea în regiunea respectivă, suficiente lichidări, suficiente lichiditate pentru a împinge la un moment dat. Ok? Concluzia. Probabil această corecție va mai continua un pic. E posibil Bitcoin să corecteze de regiunile respective de care am vorbit mai devreme. Țineți ochii pe 112.000, țineți ochii pe regiunea asta de aici de 108-109.000 în ceea ce privește Bitcoin pentru ceva suport în perioada viitoare. La ETH, dacă Bitcoin corectează până acolo, e posibil și ETH-ul să-l vezi la 3450, poate 3400 și un pic sub 3400. Și cam atât din punctul meu de vedere în ceea ce privește această corecție. Vedem ce mai inventează Trump.
în următoarea perioadă. La nivel de monthly, că se închide monthly-ul mâine, putem să vedem aici 3761 dacă ar închide ETH și ar fi excelent. Totuși nu putem să mâniem zei, dacă ar închide chiar peste 3300-3400 tot ar fi foarte ok aici pentru ETH. Dacă ne uităm RSI-ul pe monthly, bine, probabil va veni spre regiunea asta mai devreme sau mai târziu. Deci orice corecție din punctul meu de vedere, dacă vrei să acumulezi ETH, e binevenit aici în continuare pe ETH. Pe Bitcoin nu mai am ce să mai acumulez. La altcoinuri rămâne de văzut dacă mai retestează low-urile încă o dată sau dacă țin nivelurile alea. Înclin pentru a ține nivelurile precedente de rezistență pe care le-au avut altcoinurile, dar vedem aici cât corectează piața în perioada viitoare, deoarece pare că mai are un pic de corectat aici piața după cum arată momentan. Dacă ne uităm și la MACD-ul în continuare bine pentru ETH, daily-ul și time frame-urile mici sunt problemele, dacă te uiți și aici a atins nivelul de aproape 99 ETH și normal. Ăsta poate să corecteze până aici să șerpuiască în regiunea asta, adică câteva luni de zile, nu e niciun fel de problemă. Piața era un pic extinsă, corectează un pic, nu e nimic wow. Ok, bun. Ne uităm și la Pengu, dacă ne uităm imediat și la Pengu, să vedem dacă vine spre regiunile alea pe care le-am arătat data trecută. Unde? Uite aici. Bun. Pengu 3-4, Pengu momentan, dacă vedem, s-a lovit aici dublu top în momentul de față, s-a lovit de rezistența asta de la 4-3, n-a putut să o spargă, totuși trendul este prieten tău și e bun. Ăsta a mai corectat, am mai vorbit. Ok, de Pengu. Pengu e foarte volatil. Ok? Dacă am mai vorbit de el, am mai vorbit. Dacă vezi aici, uite, bam, a corectat, ia să ne uităm cât a corectat aici, pe mutarea asta din top, a corectat 53%. Adică nu e să zici că nu te poți aștepta să facă asta. Dacă punem aceeași corecție de 50%, ar fi 2-2 aici, regiunea asta. În cel mai, să zicem, rău scenariu, poate sub zona de 2-2 ar fi undeva 1.7 în ceea ce privește Peng. Am dat și asta la suportul de la 3.3. Trebuie să spargă 3.3 pentru a vedea 55 M. De obicei, da, mai corectează. Uite cât de departe e Pengul de 9 EMA, care ar fi în regiunea de 2.5 aici. În continuare trend ascendent din punctul meu de vedere pentru Pengu, dar era prea sus. Dacă ar fi închis weekly și ăsta peste 4004, atunci ar fi excelent. Cred că vom mai vedea și mutări în sus pentru Pengu după ce găsește corecția asta. Dacă ne uităm la nivel de Fibonacci aici pentru Pengu, putem să vedem 0.5. Cred că ăsta era nivelul imediat. Da, 0.5 îți vine în 2.7, 38.2 care e destul de aproape îți vine în 3.1. Deci între 38.2 și 0.5, interesant aici pentru Pengu. Și apoi mai e zona asta, mai e zona de 2.2 de care am vorbit mai devreme și cea de jos de tot de 1.6-1.7 pentru Pengu, ok? Dacă ai ratat mutarea asta și vrei să deții Pengu din regiunea asta. Nu am vândut absolut nimic din Pengu, deoarece este o poziție de risc și vreau să o rulez în regiune superioare când piața își va reveni. Bun, nu vreau să acumulez ETH, ok, Robert nu-i place. Păi nu acumula ETH, te țin eu, Robert, să nu acumulezi, acumulează ce pică atunci. Dacă nu-ți place ETH, bagă-te pe altcoinuri speculative, dar alea speculative, ok? Sunt speculative, mare parte din portofoliu, cum am zis și în trecut, a văzut în Bitcoin. Bitcoin s-a ținut bine, da? Acum e în Bitcoin și ETH și mare parte din portofoliu în continuare și în cash și mai am și ceva altcoinuri pe lângă, dar depinde de riscul tău, știi? Pe urmă nu poți să te plângi dacă nu e ETH, că doar ETH performează în următorii 2 ani și altcoinurile nu fac nimic. Pentru că trebuie să ai măcar un hedge la acestea, altcoinuri să ai ceva cât de cât stabil, cum a fost Bitcoin, cum a fost ETH. Dacă ETH face 10.000 și acolo nu fac nimic, o să vii să plângi că, domnule, că nu știu, că face, că drege. Da, nu ai avut niciun fel de hedge, te-ai dus cu capul în față. Nici un pic de ETH, nici un pic de Bitcoin, nici un pic de nimic. Bun. Mai departe, nu vreau să acumulez ETH și mai vedem de corectat pe alți. Clar, deja am crescut prea mult. Nu am crescut prea mult pe alți, de asta zic că e posibil să găsească suport în regiunile respective. ETH poate să mai corecteze un pic și Bitcoin poate să mai corecteze un pic, deoarece asta chiar au crescut. Dacă te uiți de aici din bottom, din regiunea asta de 1384, au crescut destul de bine. Ok. Bun, Gold îl văd cavou, mâine îl îngroapă. Da, Gold, dacă nu pompează prețul, n-au nicio șansă, adică poți să facă ei să zboare, nu știu, Gold. Dar hai să ne uităm realist la Gold aici un pic, dacă vedem, cam de la Sima în continuare neatinsă, nu
să zici că e chiar de rău. Ai minimul ăsta, aici dublu subsolul ăsta, momentan, și aici încerci un minim în urcare. Dacă ar găsi suport oriunde până în 13.4, ar fi ok să facă asta la un moment dat. Și goldul, adică în regiunile superioare de aici. Dar trebuie să-ți găsească suportul aici, uite. Măcar dacă ți-ar ține acum un 14.6, unde e regiunea respectivă de rezistență din trecut, chiar ar fi destul de bine. Și am să mai vedem TH la 4K. Acum am răspuns, Dumi, nu știu unde ai fost. Da, n-auzi, că da. Nu auzi că da, la nivel de probabilitate că nu-s Baba Vanga. Mai greșesc, dar din punctul meu de vedere, da, e probabilitate în continuare destul de bună ca după 15-20 august să vezi TH la 4000 plus, după corecția asta. Bun. Deci în continuare mențin, adică știți foarte bine că nu mă dau la întors. Vedem ce se întâmplă după 15 august. Bun, SoFi, ENA a performat bine și imediat ne uităm și la superchat-uri ce ați lăsat. Vreo 20 de minute până când se închide bursa, deci mai avem un pic aici. ENA pe verde azi. Ce să vezi, ce să nu crezi, asta se ține în continuare bine și arată bine cu volumele astea de aici, cred că va împinge mai sus. Asta, de obicei, când urcă, momentan la rezistență la 66, se poate vedea de ce. Suport, rezistență, adică nu e niciun șoc. Ăsta, atât timp cât ține nivelul de 49-46 de cenți suport, probabil va împinge mai sus. Probabil va împinge zona roșie. De aici. Undeva la 1. Și vedem aici dacă poate să împingă mai sus după. Arată bine în continuare, inclusiv azi. Inclusiv azi când piața corectează, ENA îți spune deal-ul ăsta de aici, de nicăieri și e pe verde. Spre deosebire de celălalt. Bine. Nu, am zis, o corecție intermediară eu cred că merge mai sus. Pe ETH și pe unele altcoin-uri după corecția asta intermediară. Pe toate vedem când va veni momentul ăla și pentru mai toate între ghilimele, că nu toate vor performa, asta e destul de clar. Dar să ai momentul ăla de wow, știi, în care vezi urcări pe majoritate. Dar e bine aici, în continuare probabil va veni spre regiunile astea. S-a ținut foarte bine azi. E pe verde, după cum poți să vezi aici, e pe verde. OST.de pe verde, Etena este pe verde, nu sunt prea multe pe verde azi și e important de văzut alea care sunt pe verde, ok? E foarte important de văzut. Bun, Penguin am uitat mai devreme, mai face ETH Ultraheim în luna august? N-auzi, bă, Marius, băi, tu nu erai aici, trebuie să repet. Și dacă nu face, ce face? Adică, bă, dacă se duce la 2000 în august, ce faci? Vii și zici, Daniel Liță, ești un prost, ești un fraier. Păi asta zic, dacă zic eu că se duce la 4000 în august, Daniel Liță poate să greșească. Ce faci atunci? Rămâi în izmere dacă Daniel Liță greșește? Eu zic că da, din punct de vedere al probabilității pe care eu o văd în momentul de față, în continuare lucrurile arată ok pentru august. E posibil, cum am avertizat, finalul de lună iulie este unul volatil în jos, începutul de august posibil să fie volatil în jos, după probabil piața își va reveni. Și vom vedea 4000 plus în august, ca probabilitate. Ok? Bun. Cred că am fost destul de clar. Am răspuns deja de 15 ori, inclusiv după ce a terminat Jerome Powell, am zis că încă văd 4000 în august. Bun. A zis Daniel că mai mâncați pateu 2-3 săptămâni, dar și după. Da, păi, dar și voi și ziceam și v-am avertizat. Băi, eu nu iau profit pe ETH, cu toate că știți foarte bine că am vrut. Dar voi nu sunteți în situația mea și poate ar fi trebuit, țineți minte, nu? Discuțiile de data trecută, că poate ar fi trebuit să luați ceva profit dacă nu vă permitați o corecție. Țineți minte sau... Bun, salut, ce zici? ETH 4000 în august? Nu! Bun, Treasury Secretary Besson posted video tag Crypto welcome home, ok. Crypto welcome home, se duce acasă. O să duce la 0 Crypto welcome home sau ceva. Bun, nu știu. Aia studem aici, dacă mai 116 a făcut bounce Bitcoin-ul, bă. A făcut bounce Bitcoin-ul, n-avem și noi o corecție mai deep, nimic aici, nu lasă, bă. Nu lasă, lăsați, mă, să pice ca lumea, să vedem un flash ca lumea în regiunile astea, să plângă order book-urile, lăsați un flash aici să se ducă, lăsați Ethereum să mai corecteze și el. Pirania, lăsați, bă, Ethereum să ducă pe aici, să mai ia și ăștia care n-au intrat, nu vor, mă. Bă, nu vor nici dai naibii. Mai jos. Bun, Daniel, pe mine mai la ignor, deci îți doar anumite mesaje. Nu, Viorel, îți dai seama că nu te-am la ignor dacă ești pe chat. Bun. ETH 4 Păi ia să vedem, mă, ETH 4K. Păi punem pool, mă. Punem pool aici. Ia să vedem. Punem așa, că m-am enervat. Unde este?
Da, stai că trebuie să-l oprim pe ăsta. Deci Mordata, s-a văzut aici Mordata, neutru Mordata 47%, pozitiv 28%. Și așteptarea era destul de clară, adică e Jerome Powell, dacă ar fi zis altceva, cred că era wow. Hai să-l oprim pe ăsta și facem altul. Deci cu ăsta ne-am zis, da? Hai să vedem. Ia. Băi, să votați nu, dacă vreți să crească Ethereum peste 4.000. Ethereum peste 4.000 în august. Deci știți să votați ca să se întâmple, nu? Da. Și nu, ia. Era să zic ADA aici. Da, nu. Ia, vedeți. Crezi că mai are șansă să ducă la 1-2 dolari? La 1, probabil. Eu am luat profit pe ETH și o parte nu strică, știi? O parte, dacă nu poți să-ți permiți o corecție spre 3200-3400, de ce nu? Eu pot să mă permit, o corecție în zona aia. Dar bă, lăsați-l să scadă. Păi dacă voi îl cumpărați, cum vreți să mai scadă? Băi, lăsați-l un pic să ducă și el să mai recorească pe aici, prin regiunile astea. Să mai vedem niște oameni debusolați, unii care zic că s-a terminat, iar pică Ethereum, o să zic asta când o să corectez, dacă corectez regiunea, o să zic că iar s-a întors Ethereum aici la 3900 și iarăși face aceeași mutare. Lăsați un pic să vină urșii. Lăsați să vină un pic să zică, bă, iarăși am vedem mutarea asta, aoleo, dacă faci asta. Lăsați și pe ei un pic, știi, adică nu mai faceți bounce imediat la preț. Asta zic, dar pare că nu vor. Bun, deci primul vot va fi 3300, zice aici cineva. Te-am întrebat ce părere despre PSG bar, cele fotbaliști. Au votat că nu se întâmplă. ETH să fac rea. Ia să vedem. Deci ia să vedem aici, ia să ne uităm, să analizăm, să vedem ce a zis. Bun, ce au zis. Deci da, 52%. Deci da, 54% acum. Deci 54% dintre respondenți. Bun. Hai cu PTSD-ul pe ETH la 3400. Da, păi trebuie niște PTSD, știi? Trebuie cumva să vină urși să zică, mamă, gata, să termina, nu mai face, nu mai drege, iarăși același lucru. Vezi, a mai fost ETH aici. A mai fost și aici în 2024 martie, a mai fost și aici în mai 2024, a mai fost și aici în 4 decembrie, a mai fost și aici în 15 decembrie și acum iar aici, știi? Adică hai cu un PTSD să le dăm așa, că cumva se întoarce și se duce aici. Hai cu targeturile alea de $50 pentru ETH. Pe alea vreau să le văd, dar nu lasă Pirania. Nu lasă Pirania ăștia, uite, Pirania ăștia nu lasă să pice, nu vrea să-l lasă pice. Pirania nu lasă pice. Uite-te și tu aici. Ce demență. Uite și tu. Ieri a luat BlackRock 57.000. Pe urmă, nu BlackRock. Da, 58.000 a luat BlackRock. A ieșit un pic, aici în 21 shares. Pe urmă, 34.000. 118.000 de ETH. Dacă dăm aici pe USD, se poate vedea 400 de milioane, 132, 223 de milioane. Se trezește acum Larry Fink, mai sună niște prieteni, băi, pică ETH-ul. Mai vrem. Da, bun. Deci vedem aici pe 23, 324, pe 22, 400 de milioane, 100 de milioane, 394 de milioane, 460. Se duce ETH la 4.000, bă, nu știu, Larry Fink poate știe ceva, abar n-am. Adică dacă te uiți aici la flow-uri, sunt mai multe flow-uri aici decât la Bitcoin. Ia să ne uităm un pic la Bitcoin acum. Ia la Bitcoin. Unde-i Bitcoin? Nu e Bitcoin. Bitcoin nu e Bitcoin. Și la Bitcoin stă cât de decent dacă ne uităm. 80 de mili. Mai puțin ca la ETH. Ia să vezi să nu crezi. Mai puțin ca la, uite, aici și exit. Ia ce face BlackRock aici. Unde e mai Bit-ul? Bit-ul nu dă nici Bitcoin. Bagă, mănâncă. N-au treabă ăștia. Mănâncă în continuare. Pare că știu ceva ce alții nu știu aici, dacă tot mănâncă la ETF. Dar ați văzut că ETF-ul de ETH pare că e mai mult acum că ETF-ul de la Bitcoin și vă ziceam că e foarte probabil să se întâmple. Nu pot să fiu bearish când mă uit la astea, când mă uit la toate astea și la toate bă, nu pot să fiu bearish, pur și simplu. Nu pot. Adică pur și simplu nu pot. Orice ar face prețul aici. Du-mi ETH, nu știu, du-mi aici. Du-mi în 2800. Du-mi în... Bă, nu știu, nu mă interesează. Poate și mai cumpăr aici, dacă se duce în regiunea, dar nu cred. Adică
ce poate să facă e ce am mai făcut aici, știi? Ce am mai făcut aici. Seamănă din ce în ce mai mult cu Bitcoin, cu graficul Bitcoin din bottom. Poate să mai facă ce am mai făcut aici, nu știu, mai stă un pic în lateral aici până în august, da, pe 15 august, în nivelul ăsta, poate un pic mai jos, habar n-am, și pe urmă face de asta. Înainte să facă asta. Poate, mă gândesc cum a făcut Bitcoin în trecut, BTC-USD. Să mai dea niște șanse. Depinde ce mai inventează magicianul de Trump până atunci. Nu știu ce mai arde. Dacă ne uităm aici, poate face ceva ce a făcut Bitcoin din bottom. Dacă ne uităm de aici, trebuie să mergem ceva pentru bottom-ul ăsta. De aici, bam, buf, același lucru, a stat în lateral, buf, încă una aici, același lucru. S-a dus la fel ca ETH, până aici, pe urmă iarăși s-a făcut o acumulare de genul ăsta, după cum observi aici, și aici a mai dat una, buf, înapoi, a mai dat una aici, iar s-a dus până în regiunea asta și a rulat foarte puternic și ia să vezi ce a făcut aici, ia să vezi, șoc și groază, ia să vezi același lucru, a stat în lateral, aceeași divergență bearish aici pe care a avut-o și ETH, a avut-o și Bitcoin aici în regiunea asta, cel mai probabil, nici nu trebuie să mă uit, Ia uite, mă, bă, zici că e la Indigo. Zici că e la Indigo aici. Aceeași divergență bearish pe daily. Uită-te și tu. Aici, același lucru. Când prețul a făcut un așa, a venit până aici. Zici că asta e mutarea de fapt în momentul de față pe care am putea să vedea pe ETH. Și a venit aici, a venit sub nivelul ăsta, ți-a acumulat un pic, a venit un pic, ți-a luat 40.000, s-a dus până la regiunea de 38. A dat aici senzația la urși că se duce înapoi, că face că și apoi a venit o cantere, uite, de aici s-a dus și a rulat zonele superioare încă o dată. Nu mai zic aici ce a făcut. Păi vor să meargă toți în cârcă? Păi nu se poate să meargă toți în cârcă aici și mai mult. Ia uite, bam. Weak, aici în regiunea de 49.000. Murim, știți foarte bine aici. Murim, ne ducem 40.000, bear market. Daniel Niță, nu, mergem la 100.000. Bam, a venit aici încă una. Murim, 53.000. Ia, fii atent aici că s-a dus până la urmă la 100 în regiunea asta. Acum pune pe graficul ETH și o să vezi ce o să se întâmple mai departe pe ETH, nu? Același lucru, uite, a venit aici și aici s-a făcut o mică mișcare sau a încercat sub nivelul ăsta să facă o mică mișcare, n-a reușit, aici s-a făcut, iată, bam, opa, buf, aici, acum nu s-ar șoca nimeni dacă Ethereum ar face, nu știu, asta, de exemplu, până în august pe 15 și apoi ar face asta, undeva aici, și apoi ar face asta, nu? S-ar șoca cineva că ar face asta și ar merge spre all-time high după? Absolut deloc și absolut cred că așa se va întâmpla. Bun, mai departe, ETH BTC pe verde, o fi semn, oare de la divinitate? De la divinitate cred că este un semn aici ETH BTC pe verde, pe această corecție. Doamne, săriți să-și ia urși și de inimă, cel puțin asta cred în continuare aici. Iar BTC-ul, că nu se lasă nici el măcar nivelul ăsta, nu 115.000. Bun. Ondo, șefule, poate nici acolo. Rate cuts are being priced out of the markets. N-aș zice. Nu a zice, cel puțin așa crezi tu sau așa îți dă piața indiciu că ai crede, dar nu sunt priced out of the market. Jerome Powell, după cum l-am văzut eu, nu a fost hawkish, ok? Nu a fost hawkish, a zis că este deschis, a zis că a luat în considerare ce au zis cei doi membri guvernatori, e deschis din punctul meu de vedere și o să vedem la Jackson Hole, după datele astea, cum zice, dacă inflația nu zboară, nu știu, vedem inflația, vine în vreo 2 săptămâni, dacă inflația nu zboară, atunci e posibil ca Jerome Powell să cumva să se răzgândească, să zică, bă, tai în octombrie, de exemplu, nu știu, în noiembrie, bă, da, să zică când. Nu prea mai am încredere în gold, dar Doamne dă, sau Daniel Lumia, bun, măsărări, mai vezi posibil un all-time high, ENA începe zborul, da, ENA s-a ținut excelent, ce putem face, ce putem zice, bun. Bam. Bun. Deci buton de like îl aveți aici, toate linkurile le aveți tot în descriere. Imediat vă arăt unde le găsiți. Ok. Toate linkurile să vină la mine. Bun, le vedeți aici, da? Putem să vedem BingX, încă aveți poziție 500 și dacă lăsați UID-ul pe chat, mai aveți încă una de 250, ok? Patreon aveți 25% reducere, mi-am făcut update la portofoliu de bază, deci este nou-nouț. Vine și cel de acțiuni mâine, deci mâine vom avea și mega market update, mâine va fi probabil și colul de final de lună cu cei din sectorul
secțiunea Patreon, probabil secțiunea Live Trading Plus. Ofertă Bybit aici o găsiți și pe ea. Membership puteți da cadou. VPN mega discount 72% aici. Folosesc doar VPN de multă vreme. Mărci și dashboard găsiți aici. Platforma XFI, tot așa de criptomonede, este sponsorul acestui canal. Investiții în acțiuni, ETF-uri eToro găsiți aici. Portofel Ledger și toate linkurile de social media tot aici. Twitter, tot le găsiți aici. Twitter, Discord, tot aici, toate oficiale, da? Bun. Legat de TIA, eu zic că maxim 10. Nu se știe, dacă uităm la TIA momentan e moartă și îngropată. Moartă și îngropată, încearcă ei să facă ceva. Uite, aici a rejectat prețul din 1,68, ceea ce e bine. E în continuare foarte posibil ca asta să fie ce? Un minim în urcare, dar ca să vedem un bottom, trebuie să ia 2,26 ca suport și atunci putem vorbi într-un fel. Dacă ne uităm și la EMA-uri, 2,26, măcar să-ți ia 100 EMA, nu mai este 200, 200 va fi un pic mai greu pentru ea, dar măcar să-ți ia nivelul ăsta de aici ca suport de 2,25. Pare că momentan încearcă acest minim în urcare și apoi să vedem urcările zonele superioare. Costin, bine a venit în categoria Moon. Ia stai că s-a trezit Trump. South Korea has an offer to buy down 25% tariffs. Ok. I will be meeting with South Korean trade delegation this afternoon. We are very busy in the White House today working on trade deals. Ok. South Korea has an offer to buy down. Ce înseamnă to buy down? 25% tarife, adică să ia 25% tarife sau? Nu știu. Exact. Sau să nu mai aibă. Other countries are making efforts for tariff reduction, zice Trump aici. E bine, e de bine. Hai cu ele, Trumpanel, că vrem să vedem și August pe plus. Cum o faci, cum o dai, cum o ai, uite, ETHD-ul, vezi? Curg lichiditățile în ETH din celelalte altcoin-uri care au corectat. De asta la ETH n-am spasmă. Probabil va duce. Celelalte altcoin nu știu dacă vor ține pasul în prima fază până când ETH nu va face all-time high, gen 5.000, 6.000, habar n-am, rămâne de văzut. Dar o să fac foarte mulți bani. Am făcut foarte mulți bani din Bitcoin, o să fac foarte mulți bani din Ethereum. Am făcut și din Solana, am făcut și din SUI. Am făcut, dar nu toate pozițiile pot să fie pe plus. Portofoliul meu îl vedeți desigur în Patreon și este pe plus. Bun. Da, lasă UID de la BingX pe chat. Acum a lăsat Romeo mai sus, vezi? Lasă-l pe chat și mă uit mâine mă uit pe chat și le iau și le notez, ok? Bun, Forța Nenuță, like, mersi, ai zis să facem ceva, da? MSTR, mai aveți posibil all-time high, MSTR-ul corectează, aici e în distribuție, chiar dacă mai face, te uiți la MSTR, e distribuție, un fel de Tesla pe distribuție, chiar dacă mai face e sell, ok? Dacă mai face peste 531 e sell aici pentru MSTR. Momentan un pic bearish, la fel ca Bitcoin aici. Pare că va veni undeva spre 369, poate să ia chiar lichiditate din regiunile astea de aici la un moment dat. Să trebuie un pic bearish, deoarece și Bitcoin, după cum vă ziceam, având în vedere că am văzut 40% din poziția luată la 22.000 ca medie în bear marketul precedent și am vândut 40% din ea, e destul de clar că din punctul meu de vedere Bitcoin vine spre o zonă de distribuții și un top, încă el posibil să fie mai sus, vedem. Dacă Bitcoin costă 30-150, va fi 50% out din poziția de Bitcoin, poate mai mult, rămâne de văzut. Și la Ethereum voi face la fel, că na. Altfel cum fac lichiditate pentru ce poate să vină în 2026-2027? Bun, vezi Pengu la market cap pe ciclul ăsta? Știu că toată lumea zice asta. Din punctul meu de vedere nu știu dacă se va întâmpla neapărat acel market cap. E posibil să se întâmple zona de 10-17. Nu știu dacă peste 25 va face. E posibil să ai un 11, e posibil să ai un 17 regiunea asta de aici. O să mă gândesc serios să vând în poziție. La momentan încă arată decent dacă ar corecta și menține nivelurile astea de aici. Bun, hai să ne uităm la super chat-uri să vedem aici, să nu mă înjure lumea. Imediat. Și mulțumesc Melisei că le-a dat. Imediat mă uit aici. Bun, deci Trump vorbește, sperăm să și facă, să închide bursa în 3 minute. Hai să închidem pe asta, vedem niște earnings-uri și pe urmă. Avem aici câteva bune
Câteva bune, much love, let's go for an epic August, zice aici Poseidon Inbox, așa vrea toată lumea și cred că vom avea surprize bune având în vedere reacția ETH BTC. Cel puțin de la ETH pentru August, vedem celelalte când se vor trezi. Mulțumim pentru tot ceea ce faci, o părere pe ENA și Pengu. Când poți ne-am uitat pe ambele, o să mai analizăm imediat, dar la Pengu ne-am uitat și la Etena ne-am uitat, ambele arată binișor, dar mai bine Etena. Etena probabil o să vorbim despre $1, iar Pengu, uite spre zona aia dacă vrei să mai acumulezi ceva. Mai vedem ETH la 4 că am răspuns. Mircea, mersi pentru 5 donația gift membership. Mâine dimineața la 5 long 50x pe BTC. Am luat 2000 de euro la pariuri, trebuie să pe BIM. Nu încurajez pariurile. Pariurile trebuie să fie ceva dacă te joci la ele sau la casino de fun, de distracție, în niciun caz de altceva. Dar dacă ai făcut asta, nu știu, poate vrei să te gândești să investești, ceea ce e bine. Ciprian Bejan, mersi pentru 49,99. Crezi că Pit mai are șanse să ne uităm la Pit imediat? Spune ceva despre Omni. Imediat ajungem și acolo. Poate să ajungă la ENA la 161? Cum să nu? În zona de bull poate să ajungă, adică în zona în care altcoinurile cresc, să urce peste all-time high, poate ENA, am mai discutat, poate. O să aștept? Nu, o să vând 10-20% când atinge peste $1 și restul vedem mai departe dacă poate să împingă. Imediat mergem să închidem bursa americană, să închide cazinou, probabil se va închide pe roșu, nu? Sau s-a întâmplat ceva între timp, PTR-ul mă arată în continuare bine, nu vrea mai jos prețul deloc, vrem să ne uităm la S&P cum va închide, ia să vedem, Tesla un pic pe roșu, unde este S&P-ul că nu-l mai văd. Nu-l mai văd. Posibil să închidă pe verde după ce a atins zona respectivă de volatilitate de jos. Vedem că mai are un minut. Imediat intrăm aici pe Bloomberg Live. Bloomberg Live. Deci cred că Bitcoin mai are una. Eu cred că Bitcoin e la trilor. O să fac un video separat pentru asta, în prima dată în Patreon, pe zona de exit. Cum se face exitul, cum, în ce moment, cum se execută și toate cele și apoi o să fac și unul pentru YouTube, probabil în vreo 2 săptămâni. Cel mai probabil după, tot la fel, unde consider că suntem pe Wall Street Cheat Sheet, de exemplu, Bitcoin Trill, cel mai probabil, și pe urmă urmează euforia. Hai să ne uităm aici, dar o să fac un video separat pe asta. Se închide cazinoul. Elevated here on the day, and a mixed bag for equity markets, with the biggest pain coming in the cyclical and economically exposed sectors. Dow Transports finishing out the day down 3% here on the day. You'll take a look at the KBW Bank Index, the KRX, and some of those other cyclical sectors, and you'll also see similar declines. As for the benchmark index, the S&P 500 down for a second straight day, down about 0.1%, and the S&P, the NASDAQ, excuse me, Carol, up about 0.1% on the day. Earnings crossing the wire. Qualcomm. Indeed, Qualcomm. And let's go right to the outlook. Fourth quarter revenue, they're looking, folks, for $10.3 billion to $11.1 billion. That's above what the street is expecting, at least on the higher end. $10.61 billion is what the street's expecting. Fourth quarter adjusted EPS, more for the outlook, $2.75 to $2.95. The estimate on the street is for $2.84. And again, seeing, let's go back to the past quarter. Third quarter adjusted EPS, $2.77. That's better by a nickel in terms of what the street was expecting. And third quarter adjusted revenue of $10.37 billion, pretty much in line with what the street was expecting, Tim. $10.33 billion. Stock little change, just down about 0.6% here in the aftermarket. Yeah, pulling up that earnings release here. The company, actually, it's not even up yet on their investor relations website. That's how early these numbers actually came out. Worth repeating, the fourth quarter revenue outlook, though, does seem to be what is moving the stock in the after hours, ever so slightly bouncing between gains and losses, down about 0.5 percentage point. The company says the company says CapEx at $785 million. The company also said third quarter adjusted revenue coming in just above estimates at $10.37 billion. Once again, fourth quarter revenue, that outlook, $10.3 billion to $11.1 billion. The estimate was for $10.61 billion. Yeah, the promising sign in there, Tim, would be that there are signs of resilience and growth in the smartphone sector. And of course, we'll be waiting for a read through on that when you're thinking about these large technology giants, the consumer exposure matters here.
a little bit. The high-end phones, though, are where they're doing even better. And so the question about that K-shaped recovery throughout the course of this earnings season resumes. Yeah, and it's kind of interesting, too. We should point out we're also expecting to get earnings out of ARM, the UK chip maker. And, of course, we're waiting on some of the big heavyweights in the indexes. That includes Microsoft, Meta, also expecting Ford, Albemarle, Lam Research, eBay, and Western Digital. Vedem vedea Meta și cu and it's just a reminder Microsoft. that not all chip companies are the same. So Qualcomm may be giving a little bit of a better forecast, but we've been getting from Texas Instruments, Intel, which also gave more cautious outlook. So it's just a reminder, you got to take a look at each of these companies and what their fundamentals are and really what markets they play into. Ford reporting in just a couple of minutes. We've got an interview with the company's CEO coming up in just about a half hour. We're also expecting, of course, Meta Platforms a little later, too. Yeah, I've got to say, just to kind of get back to what we were talking about with Qualcomm, remember, this is a stock that's only been up 3.5% this year. So there's a lot of room here for the upside if investors choose to read it that way, but you're looking at it turn further negative here, down about 3%. All right, Microsoft earnings are crossing the wire right now. So too is ARM. Let's start with Microsoft. The initial knee-jerk reaction to the upside as the company says revenue in the most recent quarter, $76.44 billion, a beat. The street was looking for $73.9 billion. Intelligent cloud revenue also coming in slightly above estimates at $29.88 billion. Azure, another cloud revenue, ex-FX, up about 39% in the quarter. The street was looking for a gain of about 34% in the quarter. I just want to point out one other quick thing. I know it's a much smaller business, but when it comes to the productivity and business revenue here, you did actually see a beat there as well, $33 billion. And on the personal computing side, Tim, Carol, $13.5 billion. Street was looking for 12.7. I got to say, I was curious about in terms of valuations for this. A bătut bine rău Microsoft. Fascinating to watch the trade here because it's bouncing around. I mean, this is a stock that's up 22% year to date, and we are seeing off of these numbers initially a gain of about 5%. So investors definitely liking what they got. I got to say, cloud au bătut foarte bine. Maybe that's what's catching their attention, up almost 40%. They're up 39%, and that is easily beating the estimate of 34.2%. Yeah, Satya Nadella, chairman and CEO of Microsoft, saying, quote, "Cloud and AI is the driving force of business transformation across every industry and sector. We're innovating across the tech stack to help customers adapt and grow in this new era. And this year, Azure surpassed $75 billion in revenue, up 34%, driven by growth across all workloads." And even beyond that, I'm looking at CapEx numbers as well that came in for the quarter at least lower than expected. So that outperformance comes on the heels of not overspending either. And Plus 6% Microsoft în post-market. Return on their buck. And you are seeing Microsoft just surging after this report because, to your point, Carol, Azure was really a big part of what investors were looking for and making sure that more and more of that revenue was being driven by those AI initiatives. And I guess I would say when it comes to AI, you got to think about the Microsoft relationship with ChatGPT. They are kind of the king, queen, if you will, in terms of what has set us going in terms of AI. Yeah. We've got Ford crossing the Bloomberg Yeah, terminal. let's go to Ford for a second. We'll get back to Microsoft. Those earnings crossing the wire. Remember, the company had removed its guidance a quarter ago. It is now reinstating that guidance for the full year, and it does appear that guidance is lower than the one it gave before, saying that it expects earnings before interest and taxes, so EBIT on an adjusted basis, $6.5 to $7.5 billion. The low end of that range is slightly below the average of street estimates, which was for $6.84 billion. Also interesting, the company is trying to quantify the impact from tariffs, saying they see a tariff headwind of about $2 billion. That's up from a previous guidance of about $1.5 billion. Though they did point out that that number could be as high as $3 billion, though they expect about $1 billion in mitigation, if you will. Not quite sure what that means. That brings it back down to $2 billion. Well, speaking of high numbers, Meta shares surging in the after hours, up about 3.6%. The company sees third quarter revenue at $47.5 billion to $50 billion. The estimate was for $46.2 billion. The company sees total revenue for the year to be in the range of $47.5 to $50 billion. It sees expenses to be $114 billion to $118 billion. So expenses were expected to be $113 to $118 billion. Second quarter revenue, once again, beating estimates. Second quarter EPS coming in at $7.14. That's massively above expectations of $5.89. Second quarter revenue expected to be $44.83 billion. $47.52 billion is the print. Shares surging
in the after hours, up 6.7%. Meta am, Microsoft nu. Yeah, and that's after Meta has been quite an outperformer. It's up about 19% year to date. Hey, let's go to some commentary and context. Company saying they expect third quarter 2025 total revenue to be in the range of 47.5 to 50.5 billion. And they say while we are not providing an outlook for the fourth quarter revenue, we would expect our year-over-year growth rate in the fourth quarter of 2025 to be slower than the third quarter as we lap a period of stronger growth in the fourth quarter of 2024. So they expect full year 2025 total expenses to be in the range of 114 to 118 billion. So that's narrowed from their prior outlook of 113 to 118 billion and reflecting a growth rate of 20 to 24% year over year, and currently expect 2025 CapEx, including principal payments on finance leases, to be in the range of 66 to 72 billion, narrowed from their prior outlook of 64 to 72 billion, and up approximately 30 billion year over year at the midpoint. I also want to look at ARM here as well because they're forecasting profit lower than expected. They're ramping up spending here. You do. Ok, destul. Deci, în așteptare a bătut și Meta și Microsoft, cum ne așteptam, deci o nimica toate aici, plus 8%, aici e, la 754, un all-time high, baby, all-time high pe Meta aici, all-time high pe Meta, 8,57 în post-market, a lovit ca lumea, au bătut ca lumea, la fel și Microsoft. Nu pot să fiu bearish. Ok? Nu pot să fiu bearish pe așa ceva. Pare că bursa americană va continua. Uite, 6% aici. Probabil mâine va fi destul de bine pentru Nasdaq. US 100, Nasdaq, S&P 500 destul de bine. Destul de bine aici. Foarte, foarte bine din punctul meu de vedere. Și asta îți va reduce probabil și restul piețelor. Dacă ne uităm la Bitcoin, Bitcoin a făcut bounce 117.400, chiar a fost un pic mai sus, cred, un pic mai devreme dacă ne uităm, nu chiar. Poate un pic, 117.4, dar a făcut un bounce frumos din regiunea de 116.000, pare că nici data asta n-a spart regiunea asta de aici, da? Face ping-pong momentan între astea două zone. Ethereum, după cum vedem, weak, s-a lovit de 3676, care era notat aici, buf, înapoi, iar ETH trece pe verde. Deci, poate însemna ceva, nu știu, habar n-am. How can I participate in the token? Nu știu, Providenția... cred că este un bot, deci nu vă luați după ce scrie în Providenția pe chat, doar ce este un bot și probabil vrea să vă scameze. Nu pot să-i dau eu ban momentan. Nu știu dacă mai e Melissa pe chat. Bun, dacă ne uităm aici, mai sunt câteva super CT imediat. Ia să ne uităm. WOO, în timp ce crește Ethereum, aici, nu-l lasă băieții deloc, Pirania nu-l vor să-l lase deloc. Atâta timp cât ține nivelul de 0,675, probabil asta va face. De aici a corectat, s-a dus în regiunea și probabil va vedea măcar un 11-12, poate chiar 13, poate cine știe va face chiar până aici, 21-26. Dar de aici din nou va fi zona de sell, nimic altceva, dar arată bine. Arată ok, adică arată ok atâta timp cât menține 0067 aici, acest Nu e rău. Nu e rău. Bun, OM. Azi facem și OM rapid, dar nu avem ce să ne uităm la OM, nu l-aș tranzacționa nici dacă mi-ai dat bani. Aici OM. Dacă 0.24, grafice mai bune. Nu știu, e posibil și asta, să ducă 0.59-0.78. Dacă atinge zona asta, papa, la revedere. Aici, pentru OM, nu cred că mai trece de zona asta, ok? OM. Regiunea importantă, 0.67, 0.77, 808. Parcă încearcă ceva aici, dar ce poți să analizezi pe momente de genul ăsta? Probabil va încerca în zona superioară în perioada viitoare. Bun, mai departe. Ce zici de coinul viral pe X, Grand din loc DEX? Habar n-am. Nu știu, n-am auzit. Șanse să mai vedem ETH la 4K în august, am răspuns. De pe wallet, mersi Dumi. Okay. Avem aici Ciprian Bejan, mersi pentru 49,99. Crezi că Pitma are șanse să ducă la $1-2? Hai să ne uităm. Cum arată PIS? Să ne uităm imediat.
Ne uităm imediat la PIS, deci suntem deja live aproape de 3 ore aici. Frumos, cum am zis și la început că 3 ore vor fi. Da, bine. Prima fost dacă menține suportul la 11, probabil vom vedea înapoi în 15 și ulterior 22. $1 era în regiunea asta. Eu zic că măcar vom vedea un 37, 40, 50 de cenți și vedem de acolo dacă poate mai mult de atât. Dar momentan arată la bottom, arată că ar vrea zonele superioare, adică spre zona asta 22 de cenți. Dacă face all-time high link, cel mai probabil și ăsta va rula înapoi spre $1 la un moment dat. Bun, mai departe. Spunem ceva despre Omni. Te rog că nu zici ce se întâmplă cu urcarea asta brusc. Probabil au pumpat urii. Asta de obicei se întâmplă în cripto. L-au pumpat pe social media și au urcat. Și era normal, pentru că a venit înapoi spre regiunea de unde a plecat Omni, adică spre 1.07, a fost 1.39 aici. N-aș intra în pampurile de genul ăsta, poate chiar și exit liquidity, rămâne de văzut. Dacă ne uităm pe 4 ore, probabil va corecta înapoi spre regiunea de 3.49. Ulterior e probabil să întoarcă pe aici, astea sunt zone de sell. Eu zic că e zona de sell între 6 și regiunea de 23 pe asta. Nu știu dacă se va mai duce mai sus de atât. Dar pe termen scurt, 2 balene l-au pumpat. Cam atât. Vedem dacă poate să menține pumpul ăsta, dar arată bine. Da, lasă Uidu pe chat de la BingX dacă vrei. Melissa este pe chat și o salutăm. Bun, Costin, bine ai venit în categoria mea și astea sunt toate superchatele de astăzi. La ce vreți să ne mai uităm? Uite, Ethereum îmi pare că nu mai e pe roșu aproape. Pare că a terminat roșața cât de cât aici. Pare că vrea să uite ce volum frumos a venit aici pe ETH. Vezi? Vezi? Piranha a venit aici rapid. Chiar că volumele sunt un pic mai mari de seara, a venit Piranha imediat. Nu vrea să-l lase să... Deci BTC la fel, nu vrea. Acum ne pare că au mai venit și ele spre zone cât de cât de corecție mai decentă aici față de ce erau în trecut. Uite, până și Tia a început. Stop! Acum am zis, reacție exagerată. Jerome Powell n-a fost hawkish, adică pur și simplu n-a fost nimic. Absolut nimic n-a fost. Ca și cum n-ar fi ședința Fed. Exact așa, putea să nu fie. Putea să stea să nu zică nimic, să ducă de acum în vacanță, să întoarcă în septembrie. Stau la simpozion în august și nu putem să întâmple nimic. Absolut nimic. N-a zis nimic. Bun. Mai departe, ARB la cât îl vedeți? Hai să ne uităm la ARB. Hai să ne uităm la ARB. ARB USD. Ne uităm aici că mai avem câteva minute, deci ne mai putem uita. ARB-ul. În continuare, atât timp cât ține 38-39 de cenți, ok. Ulterior, probabil va testa regiunea asta de aici de 0,77080, odată ce va urca peste nivelul de 50 încă o dată. Probabil vom vedea nivelul ăsta, 0,7781, probabilitate destul de bună după cum arată aici. Și apoi 1,213 și vedem ce se întâmplă de acolo, din 1,213, deoarece asta era mutarea pentru arbitru și în continuare o mențin, că probabil o vom vedea mai devreme sau mai târziu. Posibil să vezi aici încă o încercare pentru RSI în regiunea asta, ai deja 3 topuri, de obicei așa îți formează bottom-urile macro, cu ultima aici poate și apoi în regiunile superioare pentru arbitru pe RSI. Mențin, asta probabil a fost bottom pentru arbitru aici, acum stă un pic în lateral. Vrem foarte bine să reia nivelul ăsta și aici va confirma 50 de cenți. Optimism, OPUSD. Hai să ne uităm un pic la el să vedem. Din nou în zona de bottom a rulat 80 și un pic de cențiu din regiunea asta, dar tot în zona de bottom e. Ulterior probabil vom vedea 1-2 și la asta, 1-2-1-5 și vedem ce se întâmplă de acolo. La fel și la BIM. Tot în regiunile de bottom format, e posibil să-ți urce din nou spre 2 cenți la un moment dat BIM din range-ul ăsta. Continuare ok. În continuare ok, a fost un mic flash. BNB-ul a făcut all-time high, pare că face aceleași mutări de fiecare dată. Cu high-uri, all-time high-uri, micuțe, dar nu poate să împingă până în 1000, din păcate momentan. FET-USD. Fetch. Încearcă și ăsta un subsol atât timp cât ține 57 de cenți aici. Încearcă din răsputeri un subsol în regiunea asta și o încercare într-un $1 plus aici. Pentru Fetch ne mai văzut din mai 2025. Probabil vom vedea și la Fetch înapoi în regiunile astea de aici. Vedem August ce ne va aduce, dar eu cred că nu va fi prea rău. Luna august, mai ales în a doua parte. Vedem șomajul, ia să vedem la cât e așteptat șomajul aici. Rapid.
Dacă ne uităm pe șomaj, 2 secunde. Bun. Unde e șomajul? O să fie pe data de... Ia stai așa. Ar trebui să fie pe data de 1. Uite aici. E așteptat la 4,2. 4,2. Aici non-farm la 110.000. Vedem. O să postez desigur ca de fiecare dată în Patreon probabilitățile și ce cred că se va întâmpla și desigur o să dau și tweet-uri. De asta dați follow pe Twitter. Hai să ne mai uităm în ultima fază cum mai evoluează piața. Pare că e pe verde Ethereum mai 1782. Dacă ne uităm pe ultimele 24 de ore, Bitcoin și l-a revenit la zone cât mai bune. 117.279. Totuși restul lucrurilor ne vedem cât de cât pe verde. Aici dominanța ETH în continuare domină. Acțiunile au închis un pic pe roșu, dar am văzut că Microsoft și Meta au bătut și asta probabil va da un imbold bun pentru mâine, pentru piețele financiare clasice, ok? Pentru mâine vedem ce se va întâmpla acolo. Ops, nu sunt logat. Din păcate nu putem vedea și partea de acțiuni. Dacă nu ești logat nu poți să o vezi, dar putem vedea partea de criptomonede, așa ca un update pe final. Un update pe final, putem vedea partea de cripto. Putem să vedem aici ENA care se ție foarte bine, 7% pe ultimele 24, CRV-ul, Pendle pe ultima oră, putem să vedem că piața și-a revenit pe verde, destul de aprins, Etena pe ultima oră aici destul de bine, Pump, TIA și-a revenit pe verde pe ultima oră, Injective stă excelent, Render, Optimism, destul de mult verde pe ultima oră aici. Pare că după ce a terminat discursul Jerome Powell, Clockwork, piața a urcat 0036 și pentru Pengu aici. Bun, concluzie, suntem pe drumul ăla pavat în ce am zis mai devreme în analiza de la început din Prezi. Vă ziceam că cel mai probabil vom vedea 2 care se vor opune lui Jerome Powell și asta poate să fie începutul sfârșitului pentru Jerome Powell. A zis că au venit cu niște idei bune și argumentate de data asta, deci Jerome Powell probabil deja se gândește, i-a luat cât de cât, să zicem așa, în serios, cu toate că n-a zis exact ce au zis ăia. Vedem în minutes, în FOMC Minutes pe 20 august, acolo o să vedem exact argumentele și ce au argumentat. 21-23 simpozionul, unde cred că la simpozion se va face shift-ul în sfârșit și probabil vom vedea când Jerome Powell vrea să taie dobânda. E foarte probabil să fie, nu știu, octombrie, poate septembrie. Ia să vedem acum, dacă ne uităm pe CME Watch Tool, dacă s-au mai dus procentajele în sus sau în jos înainte să ieșim. Sperăm să ne auzim duminică. Ia să ne uităm aici pe ședința din 17 septembrie. Pe ședința din 17 septembrie probabilitatea a scăzut acum, e cam un 50-50 momentan. Noi vedem că e la 45% acum față de 55% când era mai devreme pentru o tăiere de 25% de bază. Cumva după ședința asta interpretarea a fost un pic mai hawkish, cu toate că Jerome Powell n-a dat niciun fel de hint dacă va tăia sau nu. În septembrie probabil ne va da la Jackson Hole, cum am zis mai devreme. La ședința din septembrie, apoi mai avem pe 29 octombrie, unde aici probabilitatea de 48% momentan că va tăia 25 de puncte de bază, dar mai e mult până acolo și apoi mai avem 10 decembrie. Deci astea sunt 3 ședințe aici pe care le mai avem de FOMC, da? Și în astea 3 se așteaptă 2 tăieri. Deci vedem când ne dă hintul, septembrie, octombrie, decembrie, vedem, ne va spune desigur Jerome Powell probabil la simpozion cam fiecare an. Îi place lui acolo, nu știu, la simpozion, îl cheamă ăștia, îi dau de mâncare, de băut, domnule Jerome Powell, și atunci mai râde, ați văzut că mai ai și întrebări de alea. Ce faceți în timpul liber? Îmi plimb câinele, nu știu ce, să vedem la simpozion, la Jackson Hole, probabil vom face și live la Jackson Hole, pentru că cred că da, shift-ul va veni atunci. Va veni după, cel mai probabil după 20 august. Vom avea mai multă claritate și atunci piețele poate au timp de pe 15-20 august până pe 17 să-ți facă un price tin și atunci poți să vezi Ethereum 4000, poți să vezi multe. Dacă piețele totuși miroase piața dinainte că Jerome Powell va face asta, e posibil să vezi dinainte urcarea, dar nu cred momentan. Dar reacția a fost bună. Ne așteptăm la ETH să stea într-un range până atunci, exact cum v-am explicat mai devreme, adică în range-ul ăsta, poate mai face una, habar n-am, spre 4000, dar ne așteptăm să facă ceva de genul ăsta și la un moment dat poate să facă o mutare, nu știu dacă 3200 sau 3400 și de-abia apoi, cumva să nu-ți ia toate pozițiile astea de long, să ți le lichideze exact cum a făcut Bitcoin în trecut, exact cum a făcut ETH aici, pe ultima corecție, înainte să ducă în regiunea asta super
superioară, da? Cum ne-am uitat mai devreme, dacă e să ne uităm aici. Exact cum a făcut în range-ul ăsta, când s-a dus undeva la 3500 sau... 2 secunde că ăsta e un grafic foarte încărcat. Sau aici, în regiunea asta, când s-a dus un pic sub 2200, când s-a dus la 2108. E posibil să vezi ceva de genul ăsta, dar ulterior cred că va împinge, pentru că are prea multe din spate să nu împingă din punctul meu de vedere ETH. Okay? Bun. Deci se stă, vedem alt season în martie 2026. Nu neapărat. E posibil să-l vezi mai devreme, dar o să fii probabil dezamăgit dacă nu ești în monedele care chiar o să performeze, deoarece nu toate vor performa spre all-time high. Nu toate. Ethereum este una dintre surprinzele plăcute pe care dacă l-ai în portofoliu probabil îți va performa, BNB-ul probabil îți va performa, Ethena probabil îți va performa, poate Pengus va performa destul de bine și altele SUI probabil va performa. Și atât, dar dacă ai păcănele sau de-alea mai vechi, poate urcările nu sunt pe placul tău, nu o să fie pe placul tău la nivelul pe care tu l-aștepți, să zicem așa, că nu o să urce toată piața, nici măcar în 2021 atunci n-au urcat toată piața. Bun. Spor la studia. Da, cam atât pentru astăzi. Sperăm să ne auzim duminică cu un nou live. Depinde ce se mai întâmplă și în piață, dacă e ceva interesant. Dacă nu ne auzim duminică, e posibil să ne auzim luni sau marți cu un nou video offline, cum l-am făcut pe ăsta de aici. Am văzut că e destul de apreciat. Adică vă plac și aceste videouri un pic mai scurte și mai ales când sunt momente de genul ăsta, cred că prinde bine, ok? Asta de aici. V-am zis ceva care probabil majoritatea nici măcar nu vă așteptați la cei doi ca să fie împotrivă. Din punctul meu de vedere e un punct bun. E un punct bun că cei doi s-au opus, deoarece ai în sfârșit o poziție în FOMC, în comitetul lui Jerome Powell, la adresa lui de a în sfârșit aduce dobânzile mai jos. Okay? Aurul, da? Nu ne-am uitat pe aur, aveți perfectă dreptate. Uite, cumva l-am evitat. Nu știu de ce, imediat să ne uităm pe aur. Înainte să ieșim, unde este aurul? Metale. Bun. Hai să uităm. Cupru. Și mi-a zis și de cupru mai devreme. Uite, nu m-am uitat. Ce a făcut? A pus Trump tarife, a luat tarife. Ce s-a întâmplat pe cupru aici? Ia, că sunt interesant. 19% pe cupru. Corecție. Wow. Wow. Ia stai să ne uităm un pic aici. 19,6 pe cupru. Imediat. Să văd ce s-a întâmplat aici. Că e ok. Copper prices collapse. President Trump's tariffs exclude refined metal. Ok, da, asta, ok. Da. Copper plunge. President Trump tariffs exclude refined metal, a major blow to producers banking on protection. Deci da, la tarifele lui Trump, l-a nenorocit cupru aici. L-a adus aproape la zero. Unde a mai fost aici? A fost la nivelul din mai 2025. Momentan, vedem unde naiba se oprește aici. Da, uite, scria și aici, din cauza lui Trump. Băi, Trump acum a devenit cel mai mare manipulator de piețe. Uite, știu ce a făcut aici într-o candelă. Într-o candelă pe cupru, incredibil. Și silverul aici a picat, ulterior probabil silverul se va duce în 43,50, cum am zis. Iar aurul e topi. Aurul e topi, tată, și asta arată bine. Asta arată bine aici, că aurul e topi. Ok, în regiunea asta 3400. Adică e top și îți dă cumva prilejul pentru aseturile de risc să performeze mai bine. Asta arată cât de cât distribuție, mai ales dacă aurul pică sub nivelul de cât e aici. Asta e nivelul 3252. Pică sub nivelul ăsta, probabil va face ceva de genul ăsta, se va apropia de 2969, de unde din nou va face un bounce. Cel puțin asta văd de la aur în perioada viitoare și asta arată cât de cât bine pentru aseturile de risc. Nu e rău. Ce mai era? BTC total 3, în BTC împărțit la total 3. Aici, pe zona de algo, nici ăsta n-arată rău, să știi, 2.33. 2.33 aici arată cât de decent din bottom-ul ăsta din septembrie 2021. Total 3 împărțit la BTC, cred că era invers. Da, era invers, ok, bun, 1.62. Da, asta vă ziceam de zonele astea de aici, de 1.51, cât de cât interesant, dar era total 3 împărțit la BTC. Stai așa, că-l găsim, da, asta era.
Bun, da, a venit un bounce aici. Știu că Cohen zice că vedem 0,28, dar nu se știe niciodată. Momentan arată cât de cât măcar o încercare de bottom, dar da, încă nu l-ai până când nu urci măcar peste 0,46 ca să vezi o reacție. Iar Jerome Powell nu se clintește momentan. Totuși ești în zona aia pentru altcoin-uri, în zona interesantă. Totuși DXY nu este sub 95, ăsta pare că zăbovește până în regiunea asta. Mai ai ceva, n-ai oprit QT, mai ai câteva chestii pentru ca lucrurile să aibă și ele cât de cât o performanță, nu doar ETH și BTC. Bun. Cam atât pentru astăzi, sper să ne auzim duminică, dacă nu, intrați în Discord, îl aveți jos, intrați în Patreon, îl aveți jos, intrați în Twitter, în X, da, Real Daniel Niță, în Instagram, vi-l arăt și pe ăsta aici, îl găsiți și pe ăsta, ce vă place vouă, pe toate, pe una dintre ele, ce folosiți, găsiți aici, uite, și în Instagram, găsiți Real Daniel Niță, bam, îmi dați și follow aici, dați follow și în secțiunea de X, dați și în Discord, deoarece acolo discutăm destul de mult despre ce se întâmplă în piețe, dar mai ales și pe cealaltă gen X. Așa, pap, într-o oră, da, vezi, după ce a terminat Jerome Powell de vorbit absolut nimic, adică a stat și a vorbit nimic, aproximativ o oră și ceva, piețele au zis, bă, stai că până la urmă nu a zis nimic, adică omul a fost neutru, neutralitate, n-a zis nimic. Bun. Numele Daniel Niță, dacă v-a plăcut, dați și un comentariu dacă ați ajuns până aici la finalul acestui live, lăsați un comentariu, nu uitați că avem deal-ul cu cei de la BingX, puteți să lăsați și în comentarii dacă aveți o idee, puteți să lăsați și pe chat, o să mă uit mâine pentru voucherul respectiv, dar aveți toate deal-urile aici, ok? Aveți toate deal-urile aici, aș aprecia un like după aproximativ 3 ore și 5 minute, rămânem aici până la final, din punctul meu de vedere vom vedea lucruri bune. Vom până la urmă vedea lucruri bune și vom intra și pentru Ethereum în zona de blow-off top, dar odată ce Ethereum face all-time high, țineți-vă bine. Țineți-vă bine pentru că este începutul sfârșitului, ca de fiecare dată. Stay safe. Much love. Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. 2-3 vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! 2-3 cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajunge.
Ooh.